Colegi, vă rog să vă ocupați locurile. Stimați colegi, bună ziua! Rog să vă ocupați locurile. Secretariatul rog să anunțați prezența. Stimate domnule președinte a Parlamentului, stimați deputați, bună ziua! Vă anunț că la începutul ședinței de astăzi și-au înregistrat prezența 81 de deputați. 81, vă mulțumesc! Constat caracterul deliberativ al ședinței. Sesiunea ordinară de toamnă în ședințele de plen ale Parlamentului o declar deschisă. Marcăm acest fapt prin onorarea imnului și drapelului de stat al Republicii Moldova. Pentru intonarea imnului de stat al Republicii Moldova, invităm tinerii muzicieni din Moldovan Youth Orchestra și corul reunit de copii, membrii ai corurilor Lia Ciocârlia de la Centru Artico, Capriccio de la Liceul Gheorghe Asache și Voices Moldova, dirijori Luminița Istrati și Elena Marian. Rog să onorăm drapelul și imnul de stat al Republicii Moldova.
Mulțumim frumos pentru o interpretare impecabilă și originală. Mersi mult! Mulțumim încă o dată acestor minunați tineri și dascălilor lor pentru o interpretare extraordinară, emoțională și solemnă în același timp a imnului de stat. Vă mulțumim! Stimați colegi, tradițional câteva anunțuri. Astăzi sărbătorește ziua de naștere colega noastră, Regina Apostolova. Îi dorim multă sănătate pe această cale și mult succes în activitatea parlamentară. De asemenea, permiteți-mi să salut prezența în sală a consulului onorific la Ascoli Piceno, Italia, domnul Roberto Galanti. Stimați deputați, astăzi reluăm ședințele plenare în sesiunea de toamnă a Parlamentului. Propun să începem ședința cu alocuțiunile reprezentanților fracțiunilor parlamentare. Așa cum am agreat la ședința de ieri a Biroului Permanent, în acest context îl invit la tribuna centrală pe domnul Vlad Bătrâncea, vicepreședintele Parlamentului, membru al fracțiunii parlamentare a Blocului Comuniștilor și Socialiștilor. Vă rog! Bună ziua, stimați colegi, stimați cetățenii Republicii Moldova, cu toții simțim acele realități dure care le trăiește Republica Moldova, cetățenii Republicii Moldova, o perioadă de criză care riscă să ne aducă în prag de colaps social, economic. Înțelegem foarte bine acele realități care se întâmplă în prejurul Republicii Moldova, pe continentul european, în țară vecină. Dar totodată este un moment istoric care necesită acțiuni clare și necesită imperativ și plan anticriză prezentat de Guvernul Republicii Moldova. Acțiuni clare care ar porni economia națională, care ar permite ca bugetul public național să obțină noi venituri. Dar asistăm la un guvern foarte slab, nepregătit, care nu a avut capacitatea să elaboreze un plan anticriză și să discute cu proprii cetățeni și în special cu agenții economici, cu agricultorii, care au anunțat proteste. În această situație era momentul de a consolida efortul întregii societăți pentru a asigura în Republica Moldova condiții decente, să construim o insulă a stabilității, să avem o neutralitate și diplomație activă, să precautăm noi soluții. În legislatura precedentă, noi opoziția am înaintat zeci de proiecte care deseori au fost abordate prin prisma, precum că sunt populiste ori irealizabile, deși v-am adus zeci de argumente că aceste măsuri propuse din noi inițiative au fost aplicate cu succes în țările vecine, în Ucraina, în România, Ungaria, Polonia, Bulgaria. Da, am fost catalogați cu aceste inițiative, precum că lovim în bugetul public național și veniturile acestuia, deși am demonstrat cu cifre că aceste inițiative au stimulat economia și au generat venituri noi la buget, alte impozite în alte țări. Noi, cu părere de rău, suntem tot aici. Evident că în perioada de criză era momentul să consolidăm întreaga clasă politică. Atunci când am început-o bine cu gestionarea crizei refugiaților și a fost un efort comun și a fost ceea ce era necesar de făcut. Era o datorie umanitară, dacă doriți. După aceasta am asistat la un show de prost gust și la un atac de fără de precedent la adresa opoziției. Cel mai mare partid de opoziție, Partidul Socialiștilor, a fost supus deosebituri, presiuni, show-uri, arestările liderilor politici, blocarea activității financiare a partidului și niște show-uri care nu au adus nicio finalitate. Dar totodată pe acest fundal avem o justiție care nu a adus finalitate la niciun dosar de rezonanță și care nu a fost capabilă să identifice adevărații hoți, corupți și să aducă acasă banii furați. Niciun milion de lei nu a fost adus într-un an de zile acasă, în Republica Moldova. Și totodată, în schimb,
acestor rezultate care ar fi apreciate la justă valoare, am asistat la o justiție selectivă, la procurorii selectivi care au servit diferite guvernări și astăzi deservesc guvernarea PAS. Totodată am asistat la cele mai critice concluzii a Comisiei de la Veneția și reforma justiției a ajuns la un show teatralizat. Și am uitat de necesitatea consensului larg, așa cum au sugerat partenerii. Reiterăm, noi am fost cei care am coordonat cu Consiliul Europei, cu experții comisi de la Veneția, planul de reformă a justiției, după care merge și astăzi guvernarea. Dar în loc să construim o justiție veritabilă, asistăm la o justiție politică selectivă. Și toate aceste lucruri, la sigur, nu au creat climat favorabil pentru consolidarea națiunii și clasei politice în perioada de criză, în pragul unui colaps. Asistăm la sterilizarea și monopolizarea pieței media și asistăm la apariția unei ideologii de stat care este interzisă prin Constituția Republicii Moldova. Iar cetățenii Republicii Moldova care au altă viziune sunt calificați din start ca propagandiști. Toate aceste lucruri sunt perfect periculoase pentru democrație din Republica Moldova. Ca și mixtiunea în codul electoral, care vor favoriza doar partidul de guvernare, iar partidii de opoziție vor rămâne fără nicio finanțare. Ceea ce s-a produs cu televiziunea publică Moldova 1 și este rezoluția Comitetului de Miniștri, precum că subordonarea televiziunii publice direct Parlamentului este periculoasă și non-conformă valorilor Consiliului Europei. Știm că reprezentanții guvernării au promis că acea lege va fi abrogată, dar tot ne aflăm aici. Noi putem repeta foarte multe, dar nu putem să reitera ceea ce a avut loc. Dar nu putem să nu menționăm și pretinsă reformă universitară care nici nu a fost consultată cu mediul academic, cu senatele studențești, nu a fost consultată cu subiecții acestei reforme, iar este o necesitate imperativă și o condiție a partenerilor de dezvoltare. Orice reformă trebuie consultată cu acest domeniu și trebuie să aducă îmbunătățire. Am auzit niște argumente absolut neclare, precum că, uite, aceste universități și Universitatea Agrară nu generează profituri. Dar cine a zis că universitățile, educație generează profituri financiare? Educația generează profituri pentru generații următoare, dar nu pentru... În schimb s-au dorit niște economisiri. Da, banii trebuie economisiți în perioada de criză. Și am propus soluții. De ce am creat ministerii noi și de ce povară pe bugetul public cheltuielile administrative au crescut cu sute de milioane de lei? Numai cel cancelare de stat a crescut cu peste 200 de milioane de lei. De ce nu am identificat altă destinație acestor bani în perioada de criză? Și de ce permitem luxul și creăm zeci de poziții noi în ministerie, iar totodată nu găsim bani pentru menținerea universităților? O reformă administrativă trebuie să mulțumim toți primarii din Republica Moldova, că autoritățile locale au contribuit nemijlocit la primirea refugiaților din banii proprii, care așa și nu au fost întorși în mare parte. Și astăzi știm că este vorba de reformă administrativ-teritorială, dar care nu este discutată, dezbătută, nemijlocit cu subiecții acestei reforme, cu administrația publică locală. Și de ce noi nu putem discuta această reformă în țară, la noi? De ce din start se consideră că noi nu suntem în stare să elaborăm această reformă și de ce grup de lucru se află în altă parte, dar nu în Republica Moldova? Stimați colegi, reforme trebuie asumate de tot poporul și de toată clasa politică. Ele trebuie gândite, consultate, astfel încât să aducă o altă calitate a vieții. Dar dacă vom continua tot așa, nu va rămâne nimic din democrație din țară. Iar ceea ce ține de opoziție, vă recomandăm să schimbați radical atitudine față de opoziție și să opriți acest atac josnic și încercare de a bloca activitatea partidelor politice. Deoarece astăzi suntem guvernarea, dar cum știți dumneavoastră, de la guvernare la opoziție este un singur pas. Și trebuie să avem reguli de joc, și trebuie să avem linii roșii, și trebuie să ne respectăm reciproc. Ori situația va degrada și mai departe și consecințe vor fi foarte dure. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc. În continuare, cu alocuțiune în calitate de președinte a Parlamentului. Stimați colegi,
Bine v-am regăsit la începutul unei noi sesiuni parlamentare. Sper că sunteți sănătoși și plini de forță, mai ales că știți și dumneavoastră, ne așteaptă o sesiune mai complicată, deoarece avem în față o iarnă complicată. Datoria noastră esențială în acest an va fi să avem grijă de cetățenii noștri, să treacă cât mai ușor prin aceste timpuri grele pentru Republica Moldova, cât și pentru întreaga Europa. De un lucru sunt încredințat, nu suntem singuri. În ultimul an ne-am convins că avem mulți prieteni, vecini, care vor fi alături de noi. Vom fi ajutați cu siguranță. De noi depinde să nu ne lăsăm înfrânți de greutăți și să luăm decizii corecte și la timp în favoarea cetățenilor noștri și a viitorului copiilor noștri. De noi depinde să fim uniți și să lucrăm împreună pentru același scop, o țară europeană puternică și care poate avea grijă de cetățenii săi. Doar împreună, guvernul, președinția, clasa politică, vom putea munci cot la cot, vom găsi soluții și ieșiri din această situație, pentru orice scenariu. Aici vin cu un îndemn către dumneavoastră să lăsăm la o parte culorile, preferințele politice, pentru că în joc este soarta țării. Alegerea este simplă. Fie ne ciondănim între noi și pierdem șansa unui viitor normal pentru Republica Moldova, fie ne unim eforturile, lăsăm la o parte conflictele mărunte și ajutăm moldovenii. Da, va fi greu. Da, va trebui să renunțăm la anumite lucruri pentru a face față urgențelor. Am moștenit o țară săracă unde se fura cu sacul. O știm cu toții. Însă nu este momentul să ne apucăm de oftat. Când e cel mai greu, strângi rândurile, răsuflici mânicile și treci peste năpastă. Trebuie să trecem cu capul sus prin aceste greutăți. Pentru copiii noștri, ca să nu moștenească o țară șantajată, slabă, coruptă. Și când ne va fi mai greu, haideți să ne amintim de acest lucru. Nu o facem pentru noi, o facem pentru copiii noștri să aibă o țară normală. Aici, în Parlament, noi continuăm să ne ținem promisiunile și oricât de greu ar fi, căutăm soluții pentru toate problemele cu care se confruntă cetățenii noștri. Prioritatea numărul unu pentru noi rămâne reforma justiției. Cine speră că vom uita de corupți cât țara se confruntă cu crize, se înșală. Corupția a dus țara noastră în sărăcie. Cei vinoveți trebuie pedepsiți, iar oamenii trebuie să vadă dreptate. Legea trebuie să fie egală pentru toți și noi o să asigurăm acest lucru. În următoarele luni urmează să adoptăm legea privind reforma Curții Supreme de Justiție. Toți judecătorii Curții Supreme de Justiție vor fi evaluați din punct de vedere a integrității. Exact așa cum la moment sunt evaluați candidații la Consiliul Superior al Magistraturii. Vor rămâne doar judecătorii onești, ceilalți trebuie să plece. Până la final de an trebuie să avem o nouă componență a Consiliului Superior al Magistraturii, iar la mijlocul anului viitor, o nouă componență a Curții Supreme de Justiție. Curățarea justiției începe cu instituțiile care se află în fruntea ierarhiei sistemului. Concomitent, vom adopta cadrul normativ ce vizează simplificarea procedurii penale și eficientizarea măsurilor speciale de investigații. Trebuie să creăm noi reguli și norme care să împiedice persoanelor corupte să părăsească țara și să ia cu ele bunurile dobândite ilegal. Scopul nostru este ca instanțele să devină mai curate, cu decizii corecte și bazate pe litera legii, iar procuratura mai profesionistă și mai imparțială. O provocare majoră pentru noi este să creăm oportunități economice pentru toată lumea care vrea să muncească acasă, să convingem tinerii
să înceapă afaceri acasă, să creeze locuri de muncă. În ultimul an, Guvernul, Parlamentul au lucrat împreună la îmbunătățirea mediului de afaceri, am făcut progrese pe digitalizare, pe eliminarea birocrației, tot felul de hârțoage, pe simplificarea și clarificarea procedurilor. Dar mai este mult și mult de lucru. Trebuie să lucrăm în continuare cu antreprenorii, alături de ei, să îi ascultăm, pentru că ei știu cel mai bine care sunt problemele cu care se ciocnesc zi de zi. O să convingem cât mai mulți investitori să vină să investească în Republica Moldova, pentru a crea locuri de muncă și creștere economică. O să eliberăm economia de birocrație și corupție și o să-i oferim spațiu să se dezvolte. O altă prioritate majoră pentru această sesiune va fi stimularea majorării salariilor primite legal, mărirea pensiilor, oferirea unor alocații, indemnizații. Sunt posibile doar dacă reducem munca la negru și plata salariilor în plic. Salariul în plic nu este beneficiu pe termen lung, ba dimpotrivă. Aduce probleme angajatului, cât și statului. Este inacceptabilă situația când mai mult de o treime din angajați muncesc la negru, iar întreprinderile care plătesc taxe și impozite sunt sufocate din cauza competiției inegale. Pentru aceasta vom reforma și consolida inspecția muncii prin restructurarea acesteia. O atenție deosebită va fi acordat familiilor tinere. Toți copiii sub 2 ani vor primi o indemnizație lunară și vom adopta lege în acest sens, pentru a spori numărul de servicii de îngrijire a copiilor. Vom susține dezvoltarea creșelor, mini-creșelor de familie, activitatea bonelor, astfel ca toate familiile să poată avea șansa de a obține astfel de servicii. Un alt angajament al nostru promis și așteptat de cetățeni este reforma Sistemului Național de Sănătate Publică, care necesită reorganizare. Vrem ca oamenii să se trateze calitativ în toate spitalele din țară. Vom continua să fim alături de agricultori prin ajutoarele oferite, prin susținerea agricultorilor mici și mijlocii, prin deschiderea mai multor piețe de desfacere și promovarea produselor moldovenești. Parlamentul are sarcina să facă legi bune, care să permită dezvoltarea economică și să fie alături de cei mai vulnerabili. Asta ne-am pornit să facem, asta vom face. Să reformăm și să construim instituțiile cheie ale statului, pentru că ele să lucreze doar în interesul cetățenilor. Să intensificăm diplomația parlamentară, să deschidem noi uși și să explicăm foarte clar ce vrem să facem și unde vrem să ajungem. Să ne consolidăm securitatea și reziliența energetică, așa încât să trăim în siguranță și pace și nimeni să nu ne mai poată șantaja. Să reformăm sectorul nostru de securitate, să îmbunătățim accesul la educație, prestigiul meseriei de profesor, să îmbunătățim codul electoral ca votul să fie liber și să nu poată fi furat. După cum vedeți, avem o agendă ambițioasă, este nevoie de multă muncă și perseverență, asta vom îndeplini. Dragi colegi, astăzi, 15 septembrie, este Ziua Internațională a Democrației. În ultima vreme, unii încearcă să ne convingă că democrația nu este chiar așa de importantă și necesară. Însă noi știm că democrația stă la baza prosperității și bunăstării, pentru că noi am suferit din cauza lipsei de democrație și lipsei de libertate. Nu vrem să ne întoarcem acolo. Trecutul nu este locul în care vrem să creștem copiii noștri, ci viitorul. Un viitor în care nu sunt războaie, în care țările se respectă între ele și în care nimeni nu te poate împiedica să ai o viață bună. Democrația înseamnă lucruri simple. Să știi că cei care te conduc muncesc pentru dezvoltare și nu pentru a te bloca în sărăcie. Nu poți învăța
Nu poți învăța pe cei care nu vor să trăiască în democrație. Democrația este ceea ce ne permite nouă să învățăm ceea ce vrem, să muncim unde dorim, să spunem ce gândim și să nu ne temem pentru viața noastră, pentru ce am spus. Și noi nu vom renunța la aceste lucruri. Moldova va fi o țară democratică, pentru că doar așa copiii noștri vor avea un viitor bun. Aici mă adresez către politicienii care vor să folosească necazul și tragedia vecinilor noștri ucraineni și crizele provocate de invazia Federației Ruse în Ucraina pentru a destabiliza situația la noi în țară. Am spus și anterior, cetățenii noștri nu vor renunța la lucrurile pe care cu greu le-au câștigat. Cetățenii noștri își iubesc țara și își iubesc prea mult copiii ca să se lase amăgiți așa de ușor. Ei înțeleg foarte bine că în spatele celor care vor să dezbine țara sunt niște hoți, niște bandiți. Ei nu vin să protesteze. Ei stau prin vile și țări bogate și trimit oameni năcăjiți la proteste, sub ploaie. Ei sunt gata la orice, sunt gata chiar să-și vândă țara, numai să scape de închisoare. Căci ei înțeleg că odată și odată reforma justiției va începe să dea roade. Și cu cât mai mult încearcă să destabilizeze situația, înseamnă că calea pe care se merge este una corectă. Noi vrem să le transmitem un mesaj, că noi nu le vom permite să se joace cu viața și bunăstarea moldovenilor. Așadar, în lunile ce vin, nu se cere imposibilul de la noi. Va trebui să muncim mai mult, să economisim un pic, să fim atenți la cei care vor să destabilizeze situația și să rămânem uniți. Vă promit, oricât de greu ne va fi tuturor, vom continua să avem grijă de cetățenii noștri, acționând cu omenie, prudență și responsabilitate. Împreună vom reuși și vom ieși mai puternici din această criză și copiii noștri vor avea șansa unui viitor european acasă. Vă mulțumesc, cu Doamne ajută! Stimați colegi, Biroul Permanent s-a întrunit ieri în ședința ordinară și a propus o ordine de zi pentru 15-22 septembrie. Toată lumea sper că are ordine de zi. Dacă sunt propuneri la ordine de zi, le vom parcurge fiecare în parte. Propuneri nu sunt. În aceste condiții am să supun votului aprobarea ordinii de zi a ședințelor în plen ale Parlamentului din 15-22 septembrie 2022. Rog, inițiem procedura de vot. Stimați colegi, ordinea de zi a fost susținută de 61 de deputați. Vă mulțumesc. În aceste condiții, domnul Marcoș de procedură, ce s-a întâmplat? Domnul Marcoș, vă rog. Mulțumesc, domn președinte, Boris Marcoș, Partidul PAS. Stimați deputați, la hătarul țărișoarei noastre și astăzi se mai luptă acești bravi ucraineni care apără poporul ucrainean
de sub invazia rusească. După eșecul suferit de la Harkov, armata rusă a început a bombarda diferite obiecte civile, centrale termice, electrice, care au rămas în urmă zeci de mii de oameni fără de apă, fără de căldură, fără de electricitate. Noi, veteranii războiului 1992, ținem bine seama, ne dăm bine seama ce înseamnă frig, care am stat în tranșee, în umezeală și în frig și am apărat poporul și neamul acestui pământ. Stimați colegi din blocul BKS, mi-aduc aminte foarte bine data trecută întrebarea care a fost pusă de către colegii mei. Spuneți-mi, vă rog, dumneavoastră susțineți invazia Rusiei în Ucraina sau o condamnați? Este foarte important să știe toată clasa politică, fiecare din noi, ce ne gândim și ce vedem astăzi în fața noastră. Sper că de data aceasta dumneavoastră veți da un răspund prompt la aceasta. Mulțumesc, domnul președinte. Vă mulțumesc. Stimați colegi, primul proiect pe ordine de zi este proiectul 347 din 02/09/2022. Proiectul de lege pentru modificarea legii 280 din 2011 privind protecția patrimoniului cultural național mobil. Lectura întâi prezintă domnul ministru al culturii, domnul Sergiu Prodan. Vă invit la tribuna centrală, domnul ministru. Bună ziua, domnule președinte, stimați deputați, dați-mi voie și eu să-mi exprim admirația față de tinerii interpreți care au interpretat imnul Republicii Moldova atât de plin de consistență, conținut și emoțional. Și vreau să vă felicit că aveți o sală cu o acustică destul de bună. Sperăm să construim și o filarmonică care să aibă o acustică și mai bună. Dar până atunci, la solicitarea dumneavoastră, noi, Ministerul Culturii, putem să vă organizăm în fiecare joi, când sunt ședințele plenare, un mic concert aici, ca să simtă și artiștii noștri, de fapt, ce înseamnă o acustică superbă, când instrumentele, vocile, răsună ca o orgă într-o sală. Vă mulțumesc! Domnul ministru, noi vă invităm pe dumneavoastră, dacă ne apucăm noi de cântat... Nu, aducem noi artiștii, eu la asta mai bine referi. Să veniți dumneavoastră cu artiștii. Stimați deputați, proiectul de lege pentru modificarea legii 280 din 2011 privind protejarea patrimoniului cultural național mobil este elaborat de către Ministerul Culturii. Proiectul vizat se regăsește în planul de acțiune a Guvernului pentru anii 21-22 și face parte din proiectele care au ca scop armonizarea legislației naționale cu legislația Uniunii Europene. Legea 280 din 2011, în vigoare, se referă în majoritatea articolelor sale la bunurile culturale mobile clasate. Astfel, bunurile culturale neclasate sunt plasate în afara cadrului administrativ, fapt ce creează dificultăți în aplicarea legii. Prin excluderea cuvântului clasat din articolele corespunzătoare, va fi extins domeniul de aplicare a legii asupra tuturor bunurilor culturale mobile. Proiectul de asemenea instituie o nouă categorie a bunurilor patrimoniului cultural mobil, categoria C, patrimoniu mobil comun, care include bunuri culturale de însemnătate locală, fără semnificație aparte, cu tipologii comune, eventual executate în serii mari. Actualmente, bunurile culturale mobile cu semnificație locală ale proprietarilor publici și privați, persoane fizice și muzee locale din subordinea APL 1 și APL 2 sunt plasate în afara cadrului legal. Nu beneficiază de protecție, drept urmare a proceselor de evidență, clasare, conservare și restaurare, deci riscul dispariției acestora este eminent. În conformitate cu legea 98 din 2012, articol 14, alineat 1, privind administrația publică centrală de specialitate, proiectul de lege prevede
crearea unei autorități administrative în subordinea Ministerului Culturii cu statut de persoană juridică care va activa conform principiului de instituție bugetară. Entitatea urmează a fi denumită Serviciul de Evidență și Circulație a Bunurilor Culturale Mobile. În domeniul evidenției bunurilor culturale mobile, în scopul centralizării și eficientizării procesului de evidență a patrimoniului cultural național mobil, serviciul va fi împuternicit cu atribuții privind expertizarea, clasarea, digitizarea, arhivarea dosarelor, completarea și gestionarea Registrului Național al Patrimoniului Cultural Național Mobil. În domeniul circulației bunurilor culturale, scopul serviciului este implementarea politicii de circulație a bunurilor culturale mobile, inclusiv prin facilitarea accesului cetățenilor la serviciile de expertizare a bunurilor culturale mobile și eliberarea certificatelor și adeverințelor de export, a notificărilor privind importul bunurilor culturale, colaborarea eficientă cu serviciul VAMAL și alte organe de resort pentru monitorizarea deplasării bunurilor culturale mobile, urmare a exportului, importului acestora în afara și în spațiul Republicii Moldova. Și aici vreau să deschid o paranteză. Acel caz regretabil cu vioara doamnei Alexandra Konunov, care, iată, s-a întâmplat acel incident neplăcut, acest serviciu vine să excludă pe viitor asemenea incidente cu bunurile culturale mobile la import sau export. Implementarea proiectului de lege nu va necesita alocații financiare suplimentare din bugetul de stat, dat fiind faptul că serviciul va fi format prin optimizare de personal din cadrul instituțiilor din subordinea Ministerului Culturii. Potrivit normelor de acreditare a experților, numărul 99-102 din 2014, expertizarea bunurilor culturale mobile se efectuează pe 15 domenii de specializare. Pentru a acoperi expertizarea în domeniile enunțate, se propune efectivul limit a instituției în număr de 7 unități de personal. Serviciul va închiria spații cu titlul de comodat la Muzeul Național de Artă a Moldovei, sediul din 31 august, numărul 115, 31 august 1989, bineînțeles. Proiectul a fost avizat de Centrul de Armonizare a Legislației, Ministerul Finanțelor, Ministerul Infrastructurii și Dezvoltării Regionale, Ministerul Justiției, Centrul Național Anticorupției, precum și a fost supus spre consultare publică. Autorul proiectului a acceptat toate obiecțiile și recomandările și a perfectat proiectul. Expertiza anticorupție nu a identificat careva factori de risc de corupție în normele proiectului. Proiectul de asemenea a fost transmis spre consultare la numeroși agenți economici. Reieșind din cele enunțate, considerăm că proiectul de lege pentru modificarea legii 280 din 2011 privind protejarea patrimoniului cultural național mobil are o importanță semnificativă pentru protejarea și valorificarea patrimoniului cultural mobil. În acest context, solicităm respectuos susținerea acestui proiect. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc, domnule ministru. Stimați colegi, întrebări. Prima întrebare, domnul Carp. Domnul ministru, aici în dreapta dumneavoastră aici. Da. Domnul ministru, eu vreau să mă refer la punctul 3, articolul 4, care va avea un nou cuprins, da, în ceea ce privește care sunt bunurile culturale mobile pasibile pentru clasare în patrimoniul cultural și aici este dat o listă. Deci, în linii generale, sunt trei elemente de bază care îi dă unui obiect de valoare istorică. Da, prima este perioada când el a fost făcut, doi, autorul și obiectului și trei, contextul istoric în care el a fost făcut. De aceea, luând aceste minim trei elemente prin care putem considera un bun cu valoare istorică, culturală, aici sunt câteva clasificări după vârstă, după perioadă, mai bine zis, nu spunem vârstă, după perioadă. Și aici eu m-aș referi la punctul, de exemplu, 16, de în acest spune monete, bonuri, bancnote, hârtii de valoare emise cu peste 50 de ani în urmă, că doar reprezintă cu mai mult de 50 de ani, ceea ce nu este corect. Da? Și vă spun de ce.
Pentru că există anumite monede bătute cu pentru un anumit aniversare, de exemplu, da? De exemplu, prima monedă bătută de Banca Națională a Republicii Moldova nu are cum să aibă mult de 50 de ani, dar ea deja reprezintă ca și deci valoare și culturală, pentru că întrunește un eveniment istoric important, da? Și doi, autorul pe care deci a gravat-o și i-a dat deci forma și conținutul care este. Și aici eu aici nu prea aș fi de acord. Da? De exemplu, și cu timbrele poștale, iarăși o perioadă de numai 50 de ani de zile, sunt timbre poștale care au o perioadă mult mai scurtă sau de timp, însă iarăși cu anumite evenimente care au fost, da? Deci ele emise. Da? De ce nu se poate întâmpla oricare alt eveniment, o timbră, ele un număr mic, dacă ele sunt emise numai 10 sau 50 sau 100, ele clar că valoarea lor va fi deci mult mai mare, chiar dacă cu 1000 de ani în urmă. Microfonul domnului Car, vă rog. De ce eu în lectura a doua, totuși cred că noi va trebui să revenim la formulare, la unele la perioade, dar și nu doar perioada, pentru anumite puncte. În linii generale, deci punctul este formulat corect, cu perioadă, dar pentru unele din ele va trebui să revenim, precum e punctul 15, punctul 16, punctul 4, privind diferite desene realizate de mână sau tehnică, mai mult de 100 de ani, ceea ce tot nu este deci corect, de exemplu, da? Și o să vă dau elemente, o să vă dau și exemple dacă doriți, precum și obiecte arheologice mai vechi de 100 de ani de zile, tot nu este corect, pentru că noi știm să facă săpături arheologice care scoate în evidență unele evenimente sau masacre care au fost făcute. Deci eu am să vin cu un amendament, și cred că trebuie luat în considerație când se elaborează asemenea formulări, cele trei puncte de bază pe care v-am spus eu. Mersi. Vă mulțumesc, domn deputat. Vreau să subliniez importanța acestor inițiative. Dumneavoastră vă referiți la procedura de clasare. Noi, amendamentul care îl propunem, se limitează doar la înființarea acestui serviciu și la câteva noțiuni noi, ca să putem acoperi și patrimoniul neclasat. De asta ne-am ocupat în primul rând. Sunt de acord, poate, deci trebuie să reușim, dacă tot modificăm legea, să avem în vedere aceste detalii și dacă vă rog și vă îndemn să ne trimiteți acest amendament pentru ca să-l discutăm. Vă mulțumesc. Stimați colegi, alte întrebări? Alte întrebări nu sunt, vă rog, o clipă, domnul Vartanean. Da, mulțumesc, domnul președinte. Domnul ministru, am o întrebare în limba rusă, din alt domeniu, fiindcă se referă la teatru Cehov rus. Господин министр, появилась информация в соцсетях и в новостях о скандале с коллективом и руководством театра. Если можно, пролейте свет о том, что происходит, очень коротко. И второй вопрос. Как человека, который вырос в этом театре, и многие поколения ходили в этот театр, многие поколения кишиневцев переживают о судьбе театра, а могли бы вы все-таки гарантировать, что театр не закроют через какое-то время, и что он не последует примеру реформ, которые были в образовании? Спасибо. Дом министр, мой клип. Дом депутат, я понимаю, что вы новичи в сессии актуальной, в легислатуре актуальной. Dar ne uităm atent la ordinea de zi și adresăm întrebări la subiect. Da? Domn președinte, dacă îmi dați voie. Nu, dumneavoastră o să răspundeți, să decideți cum vreți. Da. Eu pur și simplu sunt dator să rog colegii. Mersi. Da. Mulțumesc de întrebare, domn deputat. Chiar vă mulțumesc pentru că e o întrebare importantă. În mass media apar diferite interpretări, fantezii. Lumea își inventează diferite scenarii apocaliptice și pe urmă protestează împotriva propriilor scenarii. Dacă foarte pe scurt, teatrul rus, teatrul Anton Paul Cehov, nu este amenințat în niciun fel de nicio formă. Ceea ce se întâmplă acum este, de fapt, o acțiune de armonizare, de sincronizare
a structurilor din subordinea Ministerului Culturii în conformitate cu cerințele legislației. Este vina sau meritul Parlamentului că mai întâi a fost adoptată o lege care spunea că toți directorii de teatre sunt numiți prin concurs, dar nu numai pot fi și numiți așa de Ministrul Culturii, ca pe urmă, peste un timp, să revină și spune nu, totuși, toți prin concurs. Actuala lege spune toți prin concurs. Acum noi avem așa o situație. Avem mulți directori care termenul de contract expiră într-un an, în 5 ani, în 3 ani, în 3 luni. Noi vrem să sincronizăm și să aducem în conformitate cu legea statutul fiecărui director de instituție publică pentru a schimba și a semna cu ei un contract managerial. Noi suntem în căutare de resurse financiare acum și vă îndemn să ne susțineți, pentru că investiția în cultură, de fapt, este investiția în moralul națiunii. Noi suntem în căutare de acești bani pentru că artiștii în Republica Moldova, primind subvenții, de fapt, primesc salarii din aceste subvenții și dacă noi ridicăm salariile, protecția socială, domnul ministru Spătare e prezent aici și îl rog foarte mult să ne susțină, artiștii rămân în afara acestor procese, deci nici cum creșterea salarială nu îi va afecta pe artiști, este o problemă foarte mare. Dar, înainte de a veni cu suplinirea subvențiilor, noi trebuie să fim siguri că actualii sau noi directori, manageri, vor avea un plan de acțiuni de a valorifica, de a schimba regulile de joc. Noi trebuie să avem garanție că putem să le punem cerințe noi în fața lor, iar pentru asta ei trebuie să-și ocupe postul toți în baza de concurs. Ce înseamnă concursul? Înseamnă, de fapt, un proiect de viitor în baza căruia va fi cu câștigătorul semnat un contract managerial. Eu mă angajez să fac asta în teatru în decurs de un an, trei ani, cinci ani. Asta va fi pus în contract și va fi întrebat peste un an ce a realizat. În cazul teatrului Cehov, noi avem o situație când domnul director Haret a fost numit legal prin ordinul ministrului. În contractul de muncă se prevede punctul de reziliere, de întrerupere a contractului, de încheierea contractului înainte de termen. Asta prevede respectarea drepturilor dumnealui prevăzute de codul muncii. Noi mergem pe o cale absolut legală și nu este singurul director de instituție care trece prin această procedură acum și îl îndemnăm cu mult drag să participe la concurs. Nu îi îngrădim accesul la postul ăsta. Noi doar vrem pe o altă perioadă de 5 ani, dar să vedem viziunea descrisă, să putem semna un contract managerial, la fel ca de altfel toți ceilalți. Aici sunt două căi și am tuturor directorilor în situația domnului Haret le-am propus. Deci două căi. Sau veniți cu propria inițiativă de demisie și nu pretindeți la cele trei salarii garantate de codul muncii la disponibilizare, sau pretindeți și primiți acele trei salarii. Asta e toată diferența. În rest, toți sunt bineveniți să participe la concurs și să demonstreze în fața comisiei că au plan de viitor, viziune, etc., etc., ca noi să putem sincroniza și lucra împreună. Vă mulțumesc! Domnul ministru, vă mulțumesc. Acum ce o spunem noi la vot? Că uleacă ne-am... vedem în raport. Vin foarte rar. Mersi, mersi. Vedem, am cu raportul. Ne ajută raportul. Luați loc, vă rog. Mulțumesc. Raportul Comisiei Cultură, Tineret, Educație, Cercetare, Sport, Mass Media, doamna Niculescu, Onofrei, vă rog. Stimați colegi, Comisia Cultură, Educație, Cercetare, Tineret, Sport și Mass Media, în conformitate cu prevederile articolului 27 din Regulamentul Parlamentului, a examinat proiectul de lege numărul 347 din 02-09-2022 cu privire la modificarea legii numărul 280 din 2011 privind protejarea patrimoniului cultural național mobil și comunică următoarele. Proiectul de lege a fost elaborat și prezentat de guvern și are drept scop crearea unui cadru juridic funcțional pentru protejarea patrimoniului cultural național mobil, racordat la prevederile cadrului legislativ european și standardele europene în domeniul circulației bunurilor culturale mobile și combaterii traficului ilicit al acestora.
Astfel, prin noile prevederi, domeniul de aplicare a legii se extinde asupra tuturor bunurilor culturale mobile și asigură definirea univocă a noțiunilor de patrimoniu cultural mobil și bunuri culturale mobile. Totodată, va fi instituită o nouă autoritate administrativă din subordinea Ministerului Culturii, Serviciul de Evidență și Circulație a Bunurilor Culturale Mobile, care va avea atribuții de expertizare, clasare, digitalizare, arhivare a dosarelor, completare și gestionare a Registrului Național al Patrimoniului Cultural Național Mobil. De asemenea, experții din cadrul serviciului vor emite certificatele de export ale bunurilor culturale în baza rapoartelor de expertiză. Implementarea noilor reglementări din proiectul de lege va contribui la protejarea patrimoniului cultural al Republicii Moldova, la centralizarea serviciilor de evidență și expertizare, facilitarea accesului la cultură al publicului larg și promovarea valorilor naționale culturale. Proiectul a fost supus expertizării internaționale, analiză de impact, a fost examinat și avizat pozitiv de către comisiile Parlamentului, Direcția Generală Juridică, Centrul Național Anticorupție și va fi definitivat prin prisma cerințelor de tehnică legislativă conform legii cu privire la actele normative numărul 100 din 2017 și în baza obiecțiilor și propunerilor care vor fi înaintate. Urmarea discuțiilor în cadrul examinării proiectului, membrii comisiei cu votul unanim al membrilor prezenți, 11 voturi pentru, au propus proiectul de lege numărul 347 din 2 ianuarie 2022 spre examinare și adoptare în plenul Parlamentului în lectura întâi. Vă mulțumesc, stimați colegi, întrebări la raport? Întrebări nu sunt, vă rog să luați loc. Cu raport, doamna German, Comisia Politică Externă și Integrare Europeană. Domnule președinte, stimați colegi, prezint coraportul la proiectul de lege pentru modificarea legii 280 din 2011 privind protejarea patrimoniului cultural național mobil. Comisia Politică Externă și Integrare Europeană, în conformitate cu funcțiile și atribuțiile sale, a examinat prezentul proiect de lege și constată următoarele. Transpunerea și implementarea regulamentului C116 din 2009 este importantă în contextul realizării obligațiilor Republicii Moldova ce rezultă din prevederile articolului 104 litera B. Cooperarea la nivel bilateral, regional și european ar urma să se bazeze pe principiul de importanță patrimoniului cultural, precum și articolului 226, care se referă la condițiile de acordare a licențelor și de calificare din Acordul de Asociere Republica Moldova-Uniunea Europeană. Reieșind din obiectivul său specific de reglementare și scopul urmărit, proiectul de lege asigură transpunerea selectivă, dar corespunzătoare a dispozițiilor Actului Uniunii Europene. În contextul celor expuse, Comisia Politică Externă și Integrare Europeană, cu unanimitate de voturi, propune examinarea și adoptarea prezentului proiect de lege în prima lectură. Vă mulțumesc, stimați colegi, întrebări la coraport? Întrebări nu sunt, vă rog să luați loc. Rog să ne pregătim pentru procedura de vot. Stimați colegi, supun votului în prima lectură. Proiectul de lege 347 din 02-09-2022. Proiectul de lege pentru modificarea legii 280 din 2011 privind protejarea patrimoniului cultural național mobil. Rog, inițiem procedura de vot. Stimați colegi, proiectul numărul 347 din 02-09-2022, proiect de lege pentru modificarea legii 280 din 2011 privind protejarea patrimoniului cultural național mobil, susținut de 61 de deputați. Vă mulțumesc, 60 de deputați. Vă mulțumesc, domnul Cheptonar.
Da, de procedură, domn președinte, Andrei Cheptonar, fracțiunea PAS. Anterior, colegul meu, domnul Marcoci, a acordat o întrebare, ea a fost tăcută sub o tăcere rușinoasă de colegii noștri din formațiunea BIX. Eu vreau să o repet. Contextual vă aduc aminte, în țara învecinată, în Ucraina, au fost omorâți de către armata putinistă 10.000 de civili. A fost distrusă infrastructură, au fost distruse blocuri locative, a fost atacată rețeaua de electricitate cu intenția de a lăsa oamenii în beznă, de a opri pregătirea de sezonul de încălzire, de a determina prin metode interzise cedarea Ucrainei în fața atacatorilor. Ați tăcut rușinos odată, eu vreau să, și mă bucur că domnul Bătrâncea urma să vă nominalizez, să folosiți dreptul la replică. Spuneți, vă rog mult, ce atitudine aveți dumneavoastră față de atacul criminal a Rusiei putiniste asupra Ucrainei? Mulțumesc! Domnul Bătrâncea. Văd că o căutați din nou sesiune, da? Stimați coleg, întâi dacă ați ajuns în Parlament, vă sugerez să faceți cunoștință cu regulamentul Parlamentului și să interveniți pe ordine de zi. Doi, atunci când eu personal împreună cu toți colegii mei și cu administrația locală pe care dumneavoastră în Rionul Ungheniu a atacat josnic, noi am primit sute de mii de refugiați și am îndeplinit cu brio o misiune umanitară atunci când dumneavoastră vă aflați în rețele de socializare Facebook și nu v-am văzut nicăieri să ajutați un cetățean. Doi, Republica Moldova este o țară neutră și noi dorim să păstrăm pace în țara noastră și contribuim la acest lucru. Ceea ce este în Ucraina este o dramă și noi dorim pace și dialog cât mai repede și mai puțin provocări și provocători. Și nu continuați să faceți propagandă ieftină pe acest subiect deosebit de sensibil. Concentrați-vă pe dialog și pace și îndepliniți-vă promisiuni electorale, inclusiv în raionul Ungheni. Că știți foarte bine să comunicați cu procurorii, cu cine au, să vă reglați conturile, însă vă rog să nu faceți abuz și să nu depășiți atribuțiile prevăzute de lege în raport cu un deputat în Parlament. Vă mulțumim pentru această posibilitate de a discuta cu dumneavoastră prin în asemenea modalitate. Multă sănătate! Stimați colegi, următorul... Domnul Antoi. Mulțumesc. În Africa de Sud, pe durata luptei cu apartheidul, a fost un episcop Desmond Tutu. El a spus următoarele. Dacă în condițiile nedreptății te poziționezi ca neutru, te poziționezi de partea răului. Mulțumesc. Stimați colegi, următorul proiect propus atenției dumneavoastră, proiectul 346 din 02-09-2022, proiectul de lege pentru modificarea legii 315 din 2016 privind prestațiile sociale pentru copii. Inițiativa Guvernului prezintă domnul Marcel Spătar, domn ministru al Muncii și Protecției Sociale. Vă rog, la tribuna centrală. Bună ziua, stimate domnule președinte al Parlamentului, stimate domnule vicepreședinte al Parlamentului, stimați deputați, stimați cetățeni. Mâine este ziua lucrătorului din sfera protecției sociale a populației și profit de această ocazie pentru a felicita toți lucrătorii din sfera protecției sociale a populației, inclusiv deputații. Pentru că de voi depinde cel mai mult protecția socială a populației. Prezint atenției dumneavoastră proiectul de lege pentru modificarea legii numărul 315 din 2016 privind prestațiile sociale pentru copii. Reieșind din faptul că una dintre prioritățile Guvernului este promovarea unei politici ample pentru asigurarea bunăstării familiilor cu copii, prin acest proiect propunem ca indemnizația lunară pentru îngrijirea copilului până la împlinirea vârstei de 2 ani să fie acordată tuturor copiilor, indiferent de statutul părintelui acestora, în calitate de persoană asigurată sau neasigurată. Această indemnizație este astăzi prevăzută
de legea numărul 315 din 2016 privind prestațiile sociale pentru copii și este acordată numai persoanelor neasigurate, fiind finanțată din bugetul de stat. Propunerea noastră este ca această prestație să fie acordată tuturor copiilor. Măsura vine să asigure dreptul fiecărui copil de a beneficia de susținere din partea statului, din partea bugetului de stat, adică finanțată din taxele generale ale cetățenilor, ținând cont de faptul că astăzi persoanele asigurate nu beneficiază de o indemnizație achitată din bugetul de stat. Ele beneficiază doar de indemnizația asigurată pentru care au plătit contribuții sociale. După ce această modificare va fi aprobată astăzi, sper eu, guvernul vine cu angajamentul de a majora cuantumul acestei indemnizații de la 740 de lei, cât este astăzi, până la 1000 de lei. Și pentru asta au fost alocate resurse în rectificarea bugetară pe care ați votat-o aici în Parlament. Conform calculelor Casei Naționale de Asigurări Sociale, în anul 2022, în acest an, indemnizația lunară pentru îngrijirea copilului până la vârsta de 2 ani, în cuantum de 1000 de lei lunar, va fi acordată la circa 63.000 de beneficiari și pentru asta vor fi necesare mijloace financiare suplimentare de aproximativ 76 de milioane de lei, care sunt prevăzute la rectificarea de buget votată în Parlament. De asemenea, aș dori să remarc faptul că această modificare va permite să majorăm și cuantumul indemnizației lunare de suport pentru creșterea până la vârsta de 3 ani a copiilor gemeni sau a mai multor copii născuți dintr-o singură sarcină. Ținând cont de faptul că, în conformitate cu legislația în vigoare, această indemnizație se acordă la cerere persoanelor asigurate și persoanelor neasigurate în cuantum de 50%, adică jumătate din cuantumul indemnizației lunare pentru îngrijirea copilului până la vârsta de 2 ani, adică a indemnizației lunare pe care o vom majora, de la 1 octombrie 2022, această indemnizație va crește de la 370 de lei la 500 de lei lunar. Pentru majorarea indemnizației lunare de suport pentru creșterea până la vârsta de 3 ani a copiilor gemeni sau a mai multor copii născuți dintr-o singură sarcină, vor fi necesare resurse financiare suplimentare de aproximativ 744.000 de lei. În scopul acoperirii finanțării acestor indemnizații, în legea bugetului de stat au fost prevăzute pentru anul curent resurse financiare suplimentare suficiente. Vă mulțumesc pentru atenție și vă rog să susțineți acest proiect de lege, care este important pentru familiile tinere. Mulțumesc! Și noi vă mulțumim, stimați colegi, trecem la sesiunea de întrebări. Prima întrebare, domnul Carp. Da, aici, în dreapta noastră. Domnul ministru, da, sunt modificări mult așteptate. Acum, pentru ca lumea să înțeleagă, trebuie totul să fie în comparație. Da, pentru că văd că sunt unii colegi de noștri în sală care au declarat că guvernul nu are un plan de anticriză, dar dacă deschizi pagina guvernului, el există acest plan anticriză, iar acțiunile pe care noastră veniți prin această modificare legislativă, de fapt, este face parte din mai multe acțiuni a guvernului care are ca obiectiv cumva depășirea acestor crize, nu e doar una, la independență încoace Republica Moldova nu a trecut prin atâtea crize concomitent. Deci eu vă rog ca lumea să înțeleagă ce a fost până la această modificare, deci în sumă de bani și ce va fi după, da? Pentru ca să poată face comparații, că au mai fost și alții la guvernare, dar cumva atunci spunea doar poezia lui Eminescu, somnoroase păsările pentru copii. Mersi mult! Mulțumesc pentru întrebare. Până la această modificare, persoanele asigurate, care îngrijesc de copii mici, primeau 0 lei din bugetul de stat. Da, 0 lei din bugetul de stat, pentru că indemnizația pe care o primeau lunar pentru creșterea copiilor era finanțată și este finanțată din bugetul asigurărilor sociale de stat, care este un buget, fondul social, dacă doriți, care este un buget format din contribuțiile celor care muncesc și plătesc contribuții. Prin această modificare, persoanele asigurate vor primi indemnizație la fel ca și persoanele neasigurate, care până acum primeau 740 de lei. Deci vor primi de la 0 la 1000 de lei, iar persoanele neasigurate vor beneficia de o creștere de la 740 până la 1000 de lei. Sunt familiile cu copii de până la 2 ani,
Sunt mai multe prestații pentru aceste familii, este și indemnizația unică la naștere, care este de peste 10.000 de lei, sunt și drepturile asigurate, despre care putem să discutăm, dar le cunoașteți. Noi am diversificat, împreună cu dumneavoastră, am diversificat opțiunile pentru părinți de a alege lungimea concediului. Deci până acum erau două opțiuni, acum este și a treia opțiune, pe o durată mai scurtă și cu o indemnizație mai mare. Important este ca părinții să aibă resurse ca să îngrijească, să crească copiii, să cumpere jucării, cărți, să poată să asigure tot ce este necesar pentru copii și cei care doresc să poată să revină în câmpul muncii pentru a nu-și pierde calificările. Mersi. Vă mulțumesc, domnul Corpat, o întrebare? Da. Deci, practic trebuie explicat că de la zero se ajunge pentru cei care nu primeau nimic, ajunge la 1.000 și este cei ce este nou este pentru că banii deja urmează copilul. Asta este exact. cel mai important lucru care trebuie să înțeleagă toată lumea, da? Că banii urmează deci copilul și da, noi înțelegem, deci este o sumă pentru început, 1.000 de lei pentru cei neasigurați și contează foarte mult cât nu era deloc. Da? Și noi vom face tot posibilul ca această sumă treptat să fie deci, în creștere, cum? Pentru a putea permite tinerilor familie să, mai ales în condițiile în care foarte mult nu sunt angajați pentru deci, început familiile date, să putem da un ajutor cât de puțin în procesul de creștere. Mersi mult! Și noi mulțumim. Următoarea întrebare, domnul Dăstalco. Спасибо, господин председатель, господин министр. Хорошо, что вы лично пришли представить этот проект, потому что действительно было сказано много. У всех людей запомнилась цифра 1000 или плюс. У всех людей. И вам, министерство, тоже было много звонков по этому поводу. Но в реальности мы имеем другое. Все деньги, которые на сегодняшний день мамы, дети получают на свой счет, неважно по какой услуге, либо по какому начислению, они воспринимают не с нуля, они воспринимают как выплату, которую им дает государство. Точка. И это факт. И вы об этом знаете. Незастрахованные мамы, да, дети незастрахованных мам или пап до этого получали 740 лей от государства. Неважно источник финансирования. Это госбюджет, это касса социального страхования, либо другой источник финансирования. Не с нуля. 740 лей. Да, это маленькая сумма, да, она там годами повышалась на 50-100 лей, но это важно. Три. Было озвучено 1000 лей для всех детей. Но не находите ли вы, я не скажу, что справедливым, я понимаю, справедливости нет, но то, что на сегодняшний день дети незастрахованных родителей становятся некоторыми заложниками ситуации. Я объясню, в чем вопрос. Я понимаю логику министерства тогда, когда назначали эти выплаты, исходя из того, что если ты работал, ты выплатил определенные деньги в тот период, когда работал, соответственно, сейчас ты их и получишь. А те, кто не работал, соответственно, получают мало. Надо разбираться с родителями, почему так получилось, что родитель не работал, и сейчас ему государство должно. Но ребенок не должен быть заложником этой ситуации. Здесь нужен другой подход. И все-таки вот то, о чем вы всегда говорили, господин Спатарь, что в центре всего нужно поставить ребенка. Не нужно различать дитя застрахованного родителя и дитя незастрахованного родителя. Ребенка, который родился в двойне, в тройне, в пять, дай бог больше нам таких, конечно, от других детей. Вот этот вот подход. И вот надо людям донести информацию так и распределять эти деньги так, потому что 300 миллионов, да, это сумма приличная. Но тем не менее, их надо распределять так, чтобы дети не были в положении один хуже, другой лучше, из-за того, что мамочка или папочка в свое время не работали. Другой вопрос, по какой причине? Am înțeles, cred că a fost un comentariu, n-a fost o întrebare, dar pot să răspund la acest comentariu. Tocmai prin această modificare, noi asigurăm că toți copiii sunt tratați egal, pentru că această indemnizație, și în lege scrie așa, este și formula veche, este indemnizația care este acordată copilului, nu părintelui, ci copilului. Iar indemnizația
asigurată înlocuiește un venit ratat pentru părintele care se află în concediu. Deci părintele s-a asigurat, este un risc asigurat, el nu mai lucrează, părintele respectiv nu mai lucrează și beneficiază de plata concediului. De aceea noi îndemnăm toți părinții tineri care nu sunt angajați în câmpul muncii să se angajeze, iar cei care planifică să aibă copii, de asemenea, să-și caute un loc de muncă pentru a beneficia de ambele indemnizații. Mulțumesc. A doua întrebare, domnul Dunstalco. Опять же, вопрос, комментарий. Господин министр, вы в последних двух предложениях убедили всех в том, что я сказал правду. Я понимаю, что нужно заставить, убедить, мотивировать, неважно как, родителя, чтобы он работал, чтобы впоследствии он мог получить больше сумму и потратить ее, соответственно, на ребенка. Но почему мы исходим из того, что сейчас у нас 1200, 2, 3, 4, 5 тысяч лей есть, получают родители, те, которые работали и были застрахованы, и это справедливо. Зависит от суммы. Но мы им же добавляем тысячу лей, и слава Богу. Детям. Мы добавляем тысячу лей в случае одного ребенка. Там уже, когда двое, трое, другая цифра. А тем детям, которые рождены от незастрахованного родителя, если так можно сказать, только 260. Может быть, как-то этот вопрос, я не говорю уравнять, но давайте найдем денег и добавим им, либо найдем другой механизм поддержки. Получается, ребенок – заложник ситуации того, что родитель в свое время не устроился на работу. Я не говорю, что это плохо или хорошо, с этим надо разбираться, но это предмет другого закона. А здесь давайте будем соблюдать равенство всех детей, абсолютно всех. Они не должны быть в заложниках того, что мама и папа не работали. Ну, 260 лей, господин Спатар, пачка подгузников. И это сегодня, через месяц будет полпачки. Да. Înțeleg că este foarte puțin. Indemnizația era 740 de lei, n-a fost modificată mai mulți ani, pentru că nu se indexează anual. Această indemnizație va crește până la 1000 de lei și va fi acordată tuturor copiilor. Înțeleg comentariul dumneavoastră, domnul Nostalco, înțeleg ce spuneți. În același timp, eu cred că această interpretare, această abordare este învechită. Pentru că această abordare pune părintele sau părinții în centrul atenției, că lucrează, că nu lucrează. Noi vrem să punem copilul în centrul atenției și dacă s-a născut un copil și are vârsta până la 2 ani, în fiecare lună primește câte 1000 de lei. Dacă vom putea, vom extinde vârsta 3, 4, 5, 18 ani în alte țări, această alocație, indemnizație, numiți-o cum doriți, se oferă până la 18 ani. Mai departe, noi avem alte instrumente pentru părinții neasigurați dacă sunt vulnerabili. Este ajutorul social, poate să depună cerere la ajutorul social, li se acordă ajutorul social dacă merită, se înregistrează la șomaj, beneficiază de măsuri active pentru ocupare, poate să meargă la cursuri de formare profesională, acum vom introduce și voucherele pentru formare profesională și așa mai departe. Noi trebuie să lucrăm la activizarea forței de muncă. Avem peste 200.000 de oameni în vârsta aptă de muncă, de la 24 de ani până la 55 de ani, care sunt economic inactivi în această țară. Avem cea mai mare rată de inactivitate. Și chiar și acei părinți care lucrează, de multe ori ar dori să se întoarcă la lucru, dar pentru că nu au servicii alternative de îngrijire a copiilor, nu au soluții pentru a reveni la muncă și sunt ei captivii situației în care ne aflăm. Dacă aveți propuneri constructive pentru a soluționa problema pe care o evocați, deși cred că este o falsă problemă, noi suntem gata să primim proiecte de lege și să le avizăm. Mersi. Nu? Domnul Nostalco. Domnul Băluțel, n-am zis în continuare. În adresa dumneavoastră. Domnul ministru, da. Vă mulțumim frumos pentru un proiect și pentru efortul depus de a identifica resurse și de a acorda această indemnizație la 63.000 de copii. Este o premieră. Colegul care adresa întrebări nu era foarte interesat să vă asculte răspunsul, eu cu drag am ascultat. Eu, unica întrebare, vreau să vă întreb, când a fost până la majorarea aceasta de la 740 la 1000 de lei pentru persoanele care nu au contribuit și nu au nicio altă indemnizație pentru întreținere sau pentru concediu de maternitate? Când a fost ultima creștere acestei indemnizații până la această creștere? Și cât a fost ea, dacă puteți să ne spuneți, dacă cunoașteți?
Asta demonstrează că noi nu coordonăm întrebările. A fost până a venit noi la guvern. Noi am încercat anul trecut, am prezentat un proiect Ministerului Finanțelor, anul trecut n-am reușit să o creștem. Nu vreau să greșesc. Dacă ar fi fost colegii din direcția de profil, ei ar fi văzut, dar creșterea a fost câțiva ani în urmă. Deci n-a fost anul acesta. Domnul Nostalco? Anul precedent. Bine. N-a fost crescut anul acesta. Asta este important. Deci anul acesta față de anul trecut n-a fost crescută această indemnizație. Da, vă rog. Domnul Băluțel, a doua întrebare. Ultima creștere a fost în 2017 cu genul 40 de lei. Eu vreau să vă menționez acest lucru. Aminte, și atunci când este o creștere de 260 de lei și domnul colegii invocă lipsă de empatie sau incorectitudine, haideți să facem abstracție de acest lucru. Domnul ministru, mult succes în continuare și sperăm să veniți mai des cu asemenea inițiative. Mulțumesc pentru întrebări capcană, domnul Băluțel. Mersi. Eu am o experiență de la un exercițiu, da. Domnul președinte, am rugăminte pe agenda. Eu nu știu care este procedura în Parlament, dar pe agenda este un alt proiect al nostru și agenda noastră la Ministerul foarte încărcată, dacă îmi permiteți să prezint și nu 13. Înțeleg, dar să fie următorul. Mulțumesc frumos. Vă mulțumesc. Raportul comisiei, vă rog, domnul Belăi. Comisia Protecție Socială, Sănătate și Familie. Stimate domnule președinte, dragi colegi, Comisia Protecție Socială, Sănătate și Familie a examinat proiectul de lege numărul 346 din 2 septembrie 2022 pentru modificarea legii numărul 315 din 2016 privind prestațiile sociale pentru copii, înaintat cu titlul de inițiativă legislativă de către Guvernul Republicii Moldova și reieșind din competențele și atribuțiile sale funcționale, comunică următoarele. Obiectul de reglementare a prezentului proiect de lege este stabilirea, începând cu 1 octombrie 2022, a indemnizației lunare în mărime de 1.000 de lei pentru îngrijirea copilului până la împlinirea acestuia a vârstei de 2 ani, atât pentru persoanele neasigurate, cât și pentru cele asigurate. Totodată, modificările propuse de către autor prevăd racordarea legislației cu privire la prestațiile pentru copii, în special ce ține de reglementarea prevederii conform căreia copiii plasați în serviciile tutelă, curătelă, asistență parentală, profesionistă și casă de copii de tip familial să le fie achitate prestațiile pentru asigurarea creșterii și îngrijirii acestora. Proiectul de lege a fost supus avizării de către comisiile permanente și Direcția Generală Juridică a Secretariatului Parlamentului. Majoritatea comisiilor parlamentare au susținut proiectul de lege și au propus examinarea și adoptarea acesteia în cadrul ședinței plenare a Parlamentului. În urma dezbaterilor, membrii comisiei în unanimitate propun examinarea și adoptarea proiectului de lege prenotat în ședința plenară a Parlamentului în prima lectură. Vă mulțumesc, stimați colegi, întrebări la raport. Întrebări nu sunt, vă rog să luați loc. Rog să ne pregătim pentru procedura. Avem o luare de cuvânt. Invit la Tribuna Centrală pe doamna deputat Marina Marozova. Vă rog. Stimate domnule președinte, stimați deputați, dragi cetățeni, proiectul de lege privind prestațiile sociale pentru copii este încă o măsură a pachetului de legi votate până acum pentru a ajuta familiile cu copii. Salutăm decizia Guvernului de a oferi indemnizația lunară de 1.000 de lei pentru toți copiii până la vârsta de 2 ani, indiferent dacă părinții acestora au statut de persoană asigurată sau neasigurată. Dragi părinți, în ultima perioadă, împreună cu colegii deputați și împreună cu Ministerul Muncii și Protecției Sociale, am venit cu mai multe proiecte de lege care ne ajută pe noi, părinții, să îmbinăm armonios viața de familie cu cea profesională. Am introdus o nouă opțiune pentru concediu și indemnizație de îngrijire a copilului.
mai scurtă de 12 luni și cu o indemnizație mai mare, care va constitui 90% din salariu. Această modificare deja a intrat în vigoare la 1 septembrie curent și suntem convinși că pentru multe mame și pentru mulți tați, aceasta ar putea fi o opțiune mai atractivă. Tot de la 1 septembrie curent, părinții pot partaja concediul de îngrijire a copilului. Considerăm că este important ca ambii soți să poată să participe în mod egal la creșterea copilului. Astfel asigurăm posibilitatea legală ca acest concediu să fie partajat între părinți cum vor considera oportun. Îndemnăm toți părinții să se implice în mod egal în creșterea copiilor, ori noi cunoaștem cât de important este implicarea taților. Și deoarece încurajăm participarea taților, o altă modificare care a intrat în vigoare începând cu 1 septembrie prevede concediu paternal. Așadar, termenul de acordare a concediului paternal de 14 zile calendaristice a fost extins de la 56 de zile, cum era până acum, la 12 luni până de la nașterea copilului. Această modificare va ajuta mai mulți tați să beneficieze de concediu paternal și să ajute soția în primul an de viață a copilului. Stimați cetățeni, în programul electoral al Partidului Acțiune și Solidaritate avem angajamente pe dimensiunea protecției sociale și familie. Majoritatea din aceste angajamente au fost realizate. Unele sunt în proces și este vizibil cum Guvernul și Parlamentul au fost alături de cetățeni în acest an. În cazul familiilor cu copii, pe lângă măsurile menționate mai sus, ne-am angajat și am realizat următoarele. Am dublat scutirea pentru persoanele întreținute, pentru copii, de la 4.500 la 9.000 de lei. A fost majorată indemnizația unică la nașterea copilului până la suma de 10.000 de lei. Am reglementat în codul muncii programul flexibil de muncă, care va ajuta părinții să negocieze cu angajatorii un program adaptat necesităților familiei. Am modificat legislația pentru a încuraja deschiderea serviciilor alternative de îngrijire a copiilor la locul de muncă. Dragi părinți, suntem conștienți de provocările perioadei în care trăim. Totuși, Guvernul și Parlamentul sunt alături de noi și vom continua cu politici prietenoase familiei. În următoarea perioadă vom reglementa pachetul de servicii de îngrijire alternativă a copiilor, de creare a mini-creșelor de tip familiar și vom reglementa serviciile de bonă. Da, vă mulțumesc, eu finisez. Dragi cetățeni, în continuare vom veni cu modificări la cadrul legal și vom susține inițiative care vin să ajute familiile tinere, părinții care vor să îmbine armonios viața profesională cu cea de familie. Vă mulțumesc! Și noi vă mulțumim. Alte lueri de cuvânt nu sunt. Stimați colegi, rog să ne pregătim pentru procedura de vot. Supun votului în prima lectură proiectul numărul 346 din 02-09-2022, proiectul de lege pentru modificarea legii 315 din 2016 privind prestațiile sociale pentru copii. Lectura întâi, rog, inițiem procedura de vot.
Stimați colegi, cu votul a 73 de deputați, proiectul 346 din 0209-2022, proiectul de lege pentru modificarea legii 315 din 2016 privind prestațiile sociale pentru copii, susținut în prima lectură. Vă mulțumesc! Stimați colegi, propun să continuăm cu proiectul 242 din 16.06.2022. Proiectul de lege pentru modificarea unor acte normative, Codul Penal al Republicii Moldova, Codul Contravențional al Republicii Moldova, Legea privind siguranța traficului rutier. Prezint, domnul secretar general, vă rog. Bună ziua, stimate domnule președinte, stimați deputați, onorați cetățeni, toți suntem în fiecare zi participanți la trafic, mai activi, mai puțin activi, mai cu minți, mai puțin cu minți. Tocmai de aia toți avem nevoie să știm că participarea noastră în acest trafic este una sigură, este una care permite să ne întoarcem acasă, la familie, la copii. Venim astăzi cu proiectul de lege pentru modificarea mai multor acte normative, privind Codul Penal, Codul Contravențional, Legea 131 privind siguranța traficului rutier, Legea 713 privind controlul și prevenirea consumului abuziv de alcool, consumului ilicit de droguri și alte substanțe psihotrope, precum și Legea numărul 273 privind actele de identitate din Sistemul Național de Pașapoarte. Elaborarea proiectului actului normativ are la bază o analiză amplă a factorilor și condițiilor care generează comiterea de noi contravenții în domeniul circulației rutiere, care vor fi relatate în continuare în baza a două criterii. Și primul bloc va ține pentru a aplica sancțiuni mai blânde pentru acei conducători de transport sau pentru acei participanți la trafic care o fac fără vină și care nu produc accidente sau care nu produc consecințe grave. Acelălalt bloc pe care o să-l propunem astăzi este unul mult mai dur, mult mai punitiv, pentru acei participanți la trafic care creează probleme pentru viitoarea generație, care produc accidente și care sunt agresivi în conducere. Deci, dacă vorbim de primul bloc, în majoritatea cazurilor, conducerea unui vehicul care nu a fost înmatriculat în modul stabilit sau care nu a fost supus reviziei tehnice, este generată de anumite circumstanțe care nu întotdeauna depind de voința conducătorului mijlocului de transport. Astfel, având în vedere caracterul acestor contravenții, se propune excluderea sancțiunii complimentare sub formă de puncte de penalizare pentru fapta de conducere a unui vehicul care nu a fost înmatriculat în modul stabilit sau care nu a fost supus reviziei tehnice. De asemenea, lipsa unei infrastructuri rutiere corespunzătoare standardelor și cerințelor naționale și internaționale, cum ar fi marcajul invizibil, amplasarea indicatoarelor rutiere în locuri cu vizibilitate redusă, deseori creează conducătorilor de vehicule premise și condiții de a admite anumite încălcări în domeniul circulației rutiere. În acest sens, pe lângă sancțiunea amenzii contravenționale, se propune instituirea sancțiunii contravenționale sub formă de avertisment pentru nerespectarea de către conducătorul de vehicul a indicatoarelor rutiere de prioritate, a indicatoarelor de interzicere și de sens obligatoriu, a marcajului de pe partea carosabilă a drumului privind acordarea dreptului prioritar de circulație și a celor destinate vehiculelor de rută. Prin urmare, agenții constatatori ai poliției vor avea posibilitatea de a aplica în mod obiectiv una din aceste sancțiuni contravenționale, având în vedere circumstanțele comiterii fiecărei fapte contravenționale în parte. La moment, legea numărul 131 privind siguranța traficului rutier stabilește modul de redobândire a dreptului de a conduce mijloacele de transport în cazul când acesta a fost anulat ca efect al conducerii mijlocului de transport în stare de ebrietate. Respectiv, dreptul de conducere, anulat în condițiile enunțate mai sus, poate fi redobândit după frecventarea programului probațional antialcoolic și antidrog, la expirarea termenului de 4 ani din momentul condamnării. Totodată, acest mecanism se aplică în egală măsură și pentru conducătorii mijloacelor de transport care, nefiind în stare de ebrietate, încalcă anumite reguli de securitate a circulației. În acest sens, se propune excluderea realizării acestei obligații excesive de către cetățenii care, nefiind în stare de ebrietate alcoolică sau narcotică, au avut calitatea de conducător al mijlocului de transport comițând fapte prejudiciabile. Și acum, stimați deputați, venim cu blocul punitiv. O serie de modificări.
O problemă actuală care rămâne a fi una dintre principalele cauze ale producerii accidentelor rutiere o reprezintă fenomenul conducerii mijlocului de transport cu depășirea limitei de viteză. Doar pentru anul 2021, din cauza conducerii mijloacelor de transport cu viteză excesivă, poliția a înregistrat și examinat 827 de accidente, în rezultatul cărora au decedat, atenție, 122 de persoane și 936 au fost traumatizate. Țin să menționez că analiza noastră a arătat că actualele prevederi sunt ineficiente, deoarece în primul rând targetează egal persoanele care încalcă, fie cele care încalcă de mai multe ori, fie cele care din prima o încalcă și dispune de privarea a dreptului special de a conduce vehiculul doar în baza acumulării a 15 puncte de penalizare și doar în baza deciziei judecătorului. În anul 2021, noi am înaintat în instanță 1786 de cauze contravenționale. Doar 42 de cauze contravenționale au fost soluționate de către instanța de judecată, ceea ce înseamnă doar un pic peste 2%. Au fost tergiversări, s-a întins termenul de 6 luni, persoanele au rămas și cu dreptul de a conduce în această perioadă și cu dreptul de a încălca în continuare și a se simți liberi pe străzile noastre, producând accidente și punând viețile noastre în pericol. În aceste circunstanțe se propune instituirea unei noi sancțiuni complementare, suspendarea exercitării dreptului special de a conduce mijloacele de transport, care constă în interzicere temporară persoanei fizice de a conduce mijlocul de transport, inclusiv prin ridicarea permisului de conducere pentru depășirea limitei de viteză pe un anumit sector de drum sau privarea de dreptul de a conduce în baza de date. În redacția actuală a articolului 236 din Codul Contravențional, depășirea vitezei de circulație stabilită pe sectorul respectiv de drum, sunt prevăzute doar 3 tipuri sau 3 aliniate pentru 3 tipuri de încălcări. Cea mai mare fiind pentru încălcare cu până la 40 la oră sau peste 40 la oră și atragerea sancțiunii contravenționale sub formă de amendă și puncte de penalizare. Acesta iarăși este un mecanism ineficient, pentru că practica României, Marii Britanii, Germanii arată că aceste depășiri a vitezei cu peste 40 la oră trebuie sancționate diferențiat în dependență de viteza cu care s-a circulat. Respectiv, în aceste țări, dacă se depășește limita de viteză de peste 40 la oră, se suspendă dreptul de a conduce mijlocul de transport pentru 1 lună și până la 1 an. Aceeași propunere o avem și noi, pentru că am atestat doar în acest an mai multe situații în care conducătorii auto au circulat și peste 100 de km la oră peste limita admisă, dar au fost sancționați egal și la fel ca și cei conducători care conduc cu 40 la oră peste limita admisă. Astfel se propune ca până la 40 la oră să rămână aceleași, dacă este încălcarea cu până la 40 la oră, rămân aceleași sancțiuni care au fost și până acum. În schimb, dacă încălcarea regimului de viteză este de la 40 la 60 de km la oră, conducătorul mijlocului de transport va putea fi sancționat cu suspendarea exercitării dreptului de a conduce mijlocul de transport pe un termen de la 30 la 45 de zile, iar dacă viteza de circulație pe drum va fi de la 60 la 80 la oră peste limita admisă, se va suspenda dreptul special de a conduce mijlocul de transport pe un termen de la 60 la 75 de zile. O altă mare problemă cu care se confruntă Ministerul Afacerilor Interne se referă la tragerea la răspunderea contravențională a conducătorilor mijloacelor de transport pentru contravențiile comise și constatate prin intermediul mijloacelor tehnice certificate și omologate în conformitate cu legislația. Această problemă se datorează în mare parte comportamentului irresponsabil al proprietarilor mijloacelor de transport, care, pe de o parte, încredințează conducerea mijloacelor de transport altor persoane terțe, pe de altă parte, la solicitarea poliției, refuză să comunice identitatea conducătorului care a condus mijlocul de transport în momentul comiterii contravenției. A uitat, nu ține minte. Spre exemplu, datele statistice de evidență ale poliției denotă faptul că doar pe parcursul anului 2020 s-au constatat peste 280 de contravenții cu mijloacele de fixare omologate. Și doar mai puțin de 30.000 de contravenții au putut fi examinate din lipsa de diligență a proprietarului mijlocului de transport, care a comunicat fie date eronate sau au refuzat îndeuște să comunice identitatea conducătorului auto. În aceste circunstanțe propunem instituirea răspunderii contravenționale a proprietarului mijlocului de transport, care la expirarea termenului de 60 de zile,
60 de zile este destul și suficient ca să-ți aduci aminte cu i-ai dat mașina sau cheile. Să comunice identitatea conducătorului mijlocului de transport, în caz contrar, dacă între acest 60 de zile nu comunică, va fi sancționat proprietarul. În cazul răspunderii contravenționale a proprietarului mijlocului de transport, nu se vor aplica puncte de penalizare și nu se vor face înscrieri în cazierul contravențional. Această formă de răspundere contravențională va duce la creșterea siguranței în traficul rutier. Suplimentar, pentru a exclude riscurile care pot apărea ca efect al folosirii cu rea credință de către unii proprietari a mijloacelor de transport a anumitor drepturi garantate de lege, se propune completarea legii numărul 131 în sensul admiterii înmatriculării și inspecției tehnice periodice a vehiculelor doar urmare a constatării exercitării și executării sancțiunii contravenționale aplicate prin hotărârea sau decizia definitivă asupra cauzei contravenționale. În concluzie, modificările de astăzi vor asigura responsabilizarea conducătorilor mijloacelor de transport, dar și responsabilizarea proprietarilor mijloacelor de transport, creșterea nivelului de siguranță în traficul rutier și diminuarea numărului de accidente și de decese, reducerea numărului cazurilor când sunt cu rea credință încălcate regulile circulației rutiere. Aceste amendamente nu vor duce la nu necesită alocări suplimentare de mijloace financiare și nu vor duce la împovărarea bugetului de stat. În aceste circunstanțe, rog susținerea dumneavoastră. Vă mulțumesc, stimați colegi. Trecem la sesiunea de întrebări. Prima întrebare, domnul deputat Novac. Mulțumesc, domnule președinte. Stimați colegi, noi și la comisie am discutat cu dumneavoastră foarte mult vis-a-vis de necesitatea de a interveni, de a îmbunătăți legislația în acest domeniu. Cu siguranță, noi practic toți suntem participanți la trafic, vedem și comportamentul unilor în trafic. Eu am mai multe întrebări, dar ținând faptul că am numai două, cumva intind și de timp ca să spun unele temeri și în același timp să acord și întrebări. CNA-ul consider că aceste mecanisme pe care doriți dumneavoastră să le aplicați, și asta eu repet, e opinia CNA-ului din expertiza CNA, pot genera cumva elemente de corupție și cu implicarea conducătorilor de unități de transport și cu implicarea respectivă a agenților de patrulare, numiți cum vreți cei de la NSP. Dumneavoastră aici, noi am discutat și mai mulți factori, inclusiv participarea la trafic altor unui transport ecologic, să zicem așa, care sunt participanți la trafic pe deplin, dar care circulă în același timp și fără cască de protecție și fără vestă reflectorizantă, mai ales pe timp de noapte, ei practic sunt invizibili. Eu și obiecțiile pe care le-am expus atunci în comisie nu le-am regăsit în nici în text și nu știu dacă se vor regăsi poate prin amendamente. Acum, întrebarea mea este, nu considerați dumneavoastră că dublați aceste împuterniciri de suspendare, pentru că cineva susține că practic se propune crearea unei confuzii între măsura de siguranță prevăzut la articolul 439 cu indiciile 4 din codul contravențional, suspendarea dreptului de a conduce vehicule, ridicarea provizorie a permisului de conducere a vehiculelor, aplicarea care este de competență exclusivă a instanței judecătorești, articolul 395 alineatul 1, sub punctul 1, litera D din codul contravențional și sancțiunea completară cu suspendarea exercitării dreptului special de a conduce mijloace de transport, care potrivit proiectului este atribuită în competența INSP. Stimate domnule deputat, am avut aceste discuții și cu CNA și, într-adevăr, în prima versiune a legii propuse, se prevedea că agentul constatator va decide suspendarea acestui drept. În versiunea actuală, care a fost modificată și care a creat-o și CNA-ul, deci acest agent constatator va propune șefului Inspectoratului Național pentru Securitate Publică sau adjuncților dreptul de suspendare și se va întâmpla suspendarea. Motivul, vi l-am spus deja, 2% doar din cazurile care sunt trimise în instanțele de judecată sunt suspendate. Avem justiția pe care o avem.
În rest, persoanele continuă să circule cu mijlocul de transport. Avem situații când aceștia recidivează și produc accidente, inclusiv cu decese, și este o practică absolut legală în majoritatea țărilor din Uniunea Europeană și în afara Uniunii Europene. Deci nu venim cu ceva nou, venim cu o reglementare care să nu permită persoanelor cu rea credință să continue să recidiveze, să prezinte un pericol pe drumurile noastre. Iar mecanismul de control pe care îl avem, atât la Ministerul de Interne, cât și care se efectuează prin intermediul Procuraturii și CNA-ului, este mai mult decât suficient ca trei trepte de verificare să nu permită sau să nu se admită situații de trafic de influență sau situații care ar produce anumite presupuneri de mită sau de alte chestii la care v-ați referit. Următoarea întrebare, domnul Novac. Instanțele judecătorești, în principiu, acționează și iau anumite decizii în baza probatoriului acumulat, pus pe masă, care nu poate fi supus îndoielilor. Și întrebarea mea este dacă agenții de patrulare au capacitatea, dotarea tehnică și timpul necesar în trafic, pe orice timp, pe ploaie, pe ninsoare, în mijlocul drumului, pe deal și așa mai departe, ca să evalueze la justa valoare, să-l priveze de un drept sau să nu-l priveze de acest drept. Și care pot fi consecințele de repararea acestui prejudiciu dacă ulterior cetățeanul se adresează în instanța de judecat și demonstrează nevinovăția. Deci, un lucru făcut în grabă și privarea de un drept, pentru că privarea dreptului de a conduce este privarea de un drept. Nu știu dacă are capacitatea și cunoștințele necesare, inclusiv de expertizare, pentru că eu vă zic, nu toate, eu nu știu câte din unitățile de transport care sunt în dotarea NSP-ului sunt dotate cu laboratoare. Pentru că, bună oară, aparatul Drager nu stabilește starea de ebrietate a conducătorului auto. El stabilește doar concentrația de alcool în aer expirat. Asta o să vă spună medicii care specialiști în domeniu. Și neavând aceste laboratoare, pentru că în țările Uniunii Europene, aceste echipaje sunt dotate inclusiv cu medici calificați care la fața locului stabilesc. Iată, această confuzie poate fi creată și nu cumva prin aceste modificări să creați anumite abuzuri vis-a-vis de conducătorii auto. Domnule deputat, agentul constatator îi propune șefului NSP să fie suspendat dreptul special de a conduce, nu în baza dorinței, vrea să propună sau nu vrea să propună. Odată cu acumularea automată a 15 puncte de penalizare, doar pentru trei categorii de încălcări, pentru depășirea vitezei de circulație stabilită pe sectorul respectiv de drum, doar pentru neacordarea de prioritate legală pietonilor sau cicliștilor care s-a săvârșit repetat în cursul aceluiași an și nu pentru toate articolele, este un șir de articole pe care noi nu le modificăm și rămâne doar instanța de judecată să se expună. Însă sunt acele încălcări care prezintă un pericol iminent. Și persoana care a acumulat deja 15 puncte, noi propunem să fie suspendat temporar acest drept, tocmai pentru a-l scoate din circuitul traficului și de a exclude posibilitatea ca această persoană mâine să se așeze la volan și să ucidă o persoană depășind viteza sau iarăși neacordând trecere unui pieton. Deci este simplu, nu se alege, nu găcesc eu ca și agent, vreau sau nu vreau, 15 puncte s-au acumulat automat, fie se depune dosarul în instanță, dacă sunt un șir întreg de articole, fie dacă sunt aceste articole pentru viteză sau neacordarea trecerii pietonului, se propune șeful inspectoratului de a suspenda pe perioada cât se derulează ancheta. Domnul Vaca, trei întrebări? Precizare nu există. Doar întrebare. Vă rog. Noi nu discutam, domnule raportor, despre cele 15 puncte de penal. El trebuie să fie ok aici cu asta și e firesc să fie. Problema este de altă natură. Dumneavoastră, practic, dați în două mâini diferite sancționarea unei și aceiași persoane.
Să nu faceți confuzia asta și dumneavoastră o faceți confuzia asta. Pentru că și INSP-ul fie și temporar, dar privează de un drept. Asta era abordarea. Domnul deputat, sunt articole diferite. Știți ce a spus dumneavoastră, că, încerc scuze, doar o secundă. Știți ce a spus dumneavoastră, că cât acolo, 4% cât va ieși din litigiile care sunt în instanțele de judecătorești, aici poate că e mai degrabă o problemă de justiție până la urma urmei, dar ce treabă are una cu alta? Poate acolo e necesar să facem, că nu se examinează în termenuri, nu se, ori se trăgănează cumva. Domnule deputat, mersi încă o dată de întrebare. Nu poate să fie creată nicio confuzie, pentru că vorbim de articole diferite. Deci noi, acele articole care nu le atingem, rămâne să fie instanța de judecată unicul care se expune asupra lor și doar, v-am spus, doar trei articole cu care operăm modificări și care sunt cele mai periculoase. Viteza, neacordarea trecerii repetată, astea sunt articolele la care ne referim. Și aici trebuie să acționăm imediat pentru ca să excludem un conducător autoagresiv sau care a recidivat din circuitul traficului, ca să nu prezinte pericol pentru alți participanți la trafic, inclusiv pentru categoriile vulnerabile. Mame, tați, părinți, adică persoane în etate, persoane cu deficiențe de auz, etc. Vă mulțumesc. Următoarea întrebare, domnul Carp. Domnul secretar de stat, e clar că proiectul încă necesită de a mai fi amendat cu diferite amendamente, însă un lucru este cert, da? Mai ales pe trecerea, vreau să mă refer la colegii mei, este cert că pe trecerea de pietoni, din păcate, în ultimele 2-3 săptămâni, am avut deja vreo 7 accidente așa, care numai în spațiu public. E acum, azi a fost spulberată, deci o mamă cu un copil pe trecerea de pietoni, eu aș lua pe viața la ăștia permisul care lovesc pe trecerea de pietoni și în viața lui ești, nu i-aș da voie să meargă deci la volan. Când tu mergi la volan și nu ai nicio responsabilitate, da? Și mergi cu 100 pe oră și lovești pe cineva și îl împrăști în toate părțile. Și noi ceea ce căutăm să le încă... Vezi, doamne, că îi se ia permisul de conducere, dar pe viață să nu mai meargă la volan. Eu înțeleg când, doamne ferește, pe pietonul trecut neregulamentar sau mai nu știu ce, dacă în trecere de pieton, deci o mamă și un copil, îi împrăștietă, deci practic nu știi că eu calicit pe viață și noi acum stăm și ne gândim că sunt mari sau sunt mici sancțiunile, da? Deci mie îmi pare foarte rău. Însă clar că sunt anumite lucruri care noi trebuie să le modificăm în dependență de realitățile prin care suntem în Republica Moldova, de exemplu, cu deplasarea bicicletelor și trotinetelor electrice pe care le avem, pentru că punând în trafic rutier alăturea cu, deci cu mașinile și noi știi cum se merge, dar Republica Moldova, iar în smart gorodoașele din Moldova, încă nu au apărut piste de biciclete. Da, și indiferent ce primar a fost, indiferent de culoarea politică, da, unul a vrut într-un fel să facă oraș, altul a vrut să-l facă smart și tot așa. Din păcate încă nu au apărut deși piste pentru cicliști. Da, și eu le desenează acolo, mai pun așa niște plitcă, mai colorat, făcând diferență, nu luând în considerație niciun fel de marcaj cum trebuie să fie și tot așa mai departe. Continuați, rog. De ce, domnul secretar de stat, referitor la aflarea în traficul rutier a cicliștilor, mai ales în municipiul Chișinău, eu aici aș pune la semnul întrebări. Noi trebuie să ne gândim cum facem lucrul ăsta, pentru că trebuie să le asigurăm securitatea în trafic, dar totodată și pentru cei care se deplasează între localități, da? Cu bicicletele, iarăși noi trebuie să vedem cum facem și cum intervenim, pentru că mai degrabă noi trebuie să venim cu măsuri privind dacă vrem să mergem cu viteză. Pe anumite porțiuni din drum în Republica Moldova se separă drumurile cu acest marcaj de beton, sunt două benzi, deci eu cred că noi putem să permitem majorarea cum zice, viteze de la 90 la 110 pe anumite porțiuni. Dar noi, în linii generale, trebuie să vedem cum tot traficul rutier din Republica Moldova pe anumite porțiuni trebuie revăzut după semne de circulație și așa mai departe. Dar întrebarea totuși, ca să nu... Spuneți-mi, vă rog, la articolul 32, că dumneavoastră alineatul 2 se completează cu literă 9 F prim, cu următorul, cu prin suspendarea exercitării dreptului special de a conduce, mijloace de transport, da? Este pentru cei care au permis. Ne spuneți, vă rog, dar unul cu ciclomotoarele astea care merge,
Și el tot încalcă, cum îi zice, cumva circulația rutieră, este oprit, mai amendat, mai nu știu ce, peste și îi suspendăm, dacă el permis un curs cum nu are. Domnule deputat, mersi pentru întrebare și mersi pentru atenția către RCR. Noi, într-adevăr, în acest proiect de lege nu ne referim la modificările în RCR, însă ieri guvernul a aprobat oficial modificări în regulamentul circulației rutiere, prin care mijloacele, tot ce înseamnă e-trotinete, au fost reglementate oficial și au devenit mijloace de transport. Sunt reglementările tehnice cum și când și care persoane au dreptul și unde au dreptul să conducă aceste mijloace, iar în ceea ce privește ciclomotoarele, de asemenea, a fost dată o definiție mult mai clară și tot ce are mai mult de 500 de W este obligatoriu pentru a obține, deci persoanele care vor să conducă orice mijlocare are mai mult de 500 de W, este obligat să treacă cursurile și să obțină permis și respectiv va putea fi privat de acest permis de a conduce. Iar reglementarea de ieri în regulamentul circulației rutiere tocmai a interzis tuturor care au e-trotinete să se deplaseze în afara pistelor destinate, iar dacă se deplasează pe drumurile publice, trebuie să aibă cumulativ două condiții, să aibă peste 16 ani și să circule doar pe acele drumuri unde viteza de circulație este mai mică de 50 de km pe oră, până la 50 de km pe oră. În toate celelalte cazuri nu este admisă circulația acestor trotinete electrice. Vă mulțumesc în continuare, domnul Alaiba. Da, mulțumesc, domnul președinte. Domn secretar de stat, eu înțeleg că, mă rog, există legislații care se pregătească în paralel, totuși un alt subiect a acestui proiect, cel puțin îngrijorare de-a mea, este ceea ce ține de unele tentative pe care le avem noi pe digitalizare. Ori documentul în formula actuală prevede asemenea proceduri cum ar fi ridicarea permisului de conducere, noi am exclus obligativitatea să-l deții fizic, sau neprezentarea actelor de identitate, inclusiv permisul de conducere, prevede penalitate. Asta iarăși vine cap în cap cu ceea ce noi am votat aici. Sau obligația cetățeanului de a se prezenta la poliție pentru a preda permisul de conducere. Asta cumva vine în contradicție cu logica digitalizării și de ce pentru lectura a doua o să intervenim ca să armonizăm, pentru că acum nu se mai ridică permisul, acum e o bifă care arată că permisul e suspendat. Asta cel puțin aș vedea eu. Domnule deputat, mersi pentru întrebare sau pentru precizare. Într-adevăr, noi am prevăzut suspendarea dreptului de a conduce, nu suspendarea permisului, cum era anterior, iar la ce referiți se referă atât la permis în cazul când persoana prezintă acest permis, cât și la dreptul de a... deci fie se pune bifa în... majoritatea cetățenilor, vă spun cu asumare pentru că primim rapoarte poliției, preferă și până în ziua de azi să prezinte permisul pe viu. Și în cazul dat poate să fie ridicat atât documentul pe viu, cât și să se facă bifa respectivă de suspendare a dreptului de a conduce. Deci noi am prevăzut ambele variante deja în acest document. Sunt posibilitate ori. Nu pot să excluzi absolut. Deci atât timp cât sunt unii cetățeni care nu înțeleg ce înseamnă să nu prezinți permisul. Domnul Alaiba. Da, eu cred că aici, cum colegul a spus, aici implică și o schimbare radicală de comportament. Pentru că dacă polițistul cere, atunci cetățeanul o să încerce să prezinte permisul. Aici alt fel de dialog se impune ca și standard. Nu, actele la control deja. Asta e o frază pe care fiecare agent de circulație, polițist, ar trebui să o uite. Dar, într-adevăr, există unele prevederi care o să trebuiască să avem o discuție suplimentară, pentru că, de exemplu, obligația de a se prezenta la poliție pentru a preda permisul de conducere nu are o alternativă digitală în proiectul actual și multe altele. O să discutăm separat și o să... Vă mulțumesc. În continuare, domnul Frunze. Domnule secretar de stat, în contextul numărului mare de accidente rutiere, totuși suntem cu toți îngrijorați de acest fapt și este binevenit acest proiect de lege, dar vreau să trag atenția la intenționați să operați modificări la legea numărul 131 din 2007 privind siguranța traficului rutier, articolul 21, alineatul 2,
Așa, este indicat că până la expirarea perioadei de suspendare exercitării dreptului special de a conduce mijloace de transport, titularul dreptului de a conduce mijloace de transport trebuie să se prezinte la subdiviziunea de poliție care îl are în evidență cu certificatul de absolvire a unui curs de instruire pe segmentul regulilor circulației rutiere. În situația respectivă, aici ar fi totuși necesar să amendăm aceste propunerile dumneavoastră, deoarece la acest curs de instruire nu se va învăța altceva decât regulile ținând de circulația rutieră și mai puțin ce ține de faptul că fiecare conducător auto este conștient și îl cunoaște că nu are dreptul să depășească limita de viteză. Și eu consider că aceste cursuri de instruire va genera mai multe obstacole pentru conducătorii auto sau se va genera acte de corupție, deoarece am văzut și în momentul în care se obținea dreptul de a avea permis de conducere și în acele cursuri și examene de absolvire se întâmpla lucruri mai puțin bune pentru societate. În situația respectivă, consider că nu este necesar să fie aplicate aceste cursuri pentru instruire, deoarece nu, sunt inutile, poate demajorat perioada în care va fi suspendat dreptul de a conduce, dar nu de a avea aceste cursuri de instruire. Colegii, eu înțeleg că am fost în vacanță, dar încercăm să revenim la... să ne încadrăm în două minute, da? Vă rog, continuăm. Da, și totodată vreau să fac și o propunere, fiindcă cunoaștem că sunt unele locuri, trasee, care sunt instalate indicatoare ce ține de limita de viteză, din cauza că a fost cândva probabil un accident. De exemplu, sectorul Strada Muncești, când venim dinspre localitatea Sângera, este un sector, de o parte și de alta traseul este pădure, și este un indicator cu limita de viteză 30 la oră. Și tot timpul acolo stă poliția și antufiș. În sectorul respectiv cândva a fost un accident, dar conducătorul auto care a comis acel accident, conducea cu 200 de km la oră. Și nu este necesar ca să avem indicatoare pe trasee, acolo unde, într-adevăr, s-ar putea de circulat cu o altă viteză. Și în asemenea situații vor fi foarte mulți suspendați cu dreptul de a conduce mijloace de transport, fără a pune în pericol viața cuiva. Cumva de făcut și o evaluare în procesul respectiv. Deci, stimate domnule deputat, cu referire la prima întrebare, probabil că nu v-ați uitat atent, nu vorbim despre faptul că este obligativitatea de a mai trece cursul, vorbim despre obligativitatea prezentării certificatului de trecere a acestor cursuri. Problema este că noi suntem cei care facem aceste cursuri, noi nu putem să știm a făcut persoana cursurile sau nu le-a făcut. Asta e una la mână, ceea ce ține de indicatoare. Nu Ministerul de Interne instalează indicatoare în municipii și în alte orașe sau în alte localități. Sunt APL-urile care instalează indicatoarele, în afara, pe traseile naționale, sunt MIDRU sau Ministerul Infrastructurii care instalează indicatoarele. Noi suntem acei care veghem ca ele să fie respectate. Dacă sunt propuneri de a le scoate, trebuie să adresați această propunere sau cetățeanii sau și noi vom contribui să propunem Ministerului, dacă este vorba de un drum național, Ministerul Infrastructurii să scoată acest indicator sau APL-ului, dacă este vorba despre un APL, să scoată acest indicator. Dar nu Ministerul le pune. Este o abordare care de mulți ani nu înțeleg de ce toți întreabă de Minister. Vă mulțumesc. Următoarea întrebare, domnul Druță. Mulțumesc, domnule președinte. Stimate domnule raportor, stimați deputați, aș vrea mai întâi să subliniez calitatea raportului, chiar și calitatea limbii române în care a fost citit acest raport, cu expunerea clară a termenilor de specialitate. Din păcate, sau mai bine zis, din nenorocire, pe drumurile Moldovei, zilnic are loc un război, un război sângeros, cu morți, și cu multe sute de răniți. Și eu vreau foarte mult să sper că acest proiect de lege, care are un scop nobil, va fi realizat
și situația pe drumurile Moldovei se va ameliora. Și în acest același scop, eu aș vrea domnului secretar de stat să vă fac o propunere și să ascult tot astăzi opinia dumneavoastră. Eu cred că este necesară și o modificare a activității poliției de rutiere în acest scop. Și vă dau doar un exemplu. Deși pe drumurile noastre cred că numărul de polițiști la lungimea drumurilor este cea mai mare din întreaga Europa, din păcate, situația este mai gravă decât în Europa. Propunerea mea este următoarea. Mașinile poliției de frontiere și agenții de circulație să-și ocupe posturile lor de supraveghere până la segmentele rutiere cu pericol sporit de accidente, dar nu după. Microfonul conectat. Pentru a amenda. Ei trebuie să posteze până la segment și să avertizeze, să atragă atenția participanților la trafic ce urmează. Vă rog să-i expuneți punctul dumneavoastră de vedere privind propunerea mea. Mulțumesc! Stimate domnule deputat, vă mulțumim pentru propunere. Dacă ne referim la numărul de polițiști față de numărul populației, noi suntem, din păcate, cu mult sub media europeană. Dacă în Europa unui polițist îi revin 300 de cetățeni, la noi, noi avem 1 la 500, deci noi suntem cu mult mai puțini decât sunt pe drumurile europene, dar dacă vorbim de modul de activitate a poliției, este în plină desfășurare un nou amplu proces de revizuire a modulelor operaționale polițienești, vor fi prezentate în curând, inclusiv deputaților, și sigur că toate propunerile dumneavoastră vor fi luate în calcul, mie mi se pare pertinent, o să adresez acest lucru șefului inspectoratului pentru a fi luat în calcul la viitoarea modificare, la viitoarea reformă sau îmbunătățire a poliției, a modului de operare a poliției. Vă mulțumesc. În continuare, domnul Trupca. Ziua, stimat domnul raportor. Prezumția autorilor, intuiesc eu, atunci când am elaborat acest proiect de lege, a fost că impactul lui trebuie să conducă la diminuarea numărului de accidente și, în general, la calmarea traficului. Ori, proiectul ăsta de lege prevede și o înăsprire a pedepselor. Suspendarea dreptului de a conduce, obligativitatea de a prezenta în 60 zile toate contravențiile, inclusiv cele luate la camere. Eu mă amintesc că anul 2016, când s-a dublat sau de 2 ori jumate a crescut unitatea convențională, și teoretic tot a fost o năsprire a pedepselor. Și mă uit la statistică, din 16 până în 2022, numărul de accidente e constant, 2500 și ceva. Raportat la populație, el a crescut chiar cu 10%. Adică logica nu lucrează în cazul de față. Cât mai dur, oricum oamenii încalcă cu aceeași regularitate, iar raportat la numărul de șoferi și populație chiar crește. Întrebarea mea, dumneavoastră, atunci când ați elaborat acest proiect de lege, v-ați uitat în general pe statistică, să înțelegeți, nu statistica în sens de creștere sau constanța cifrelor, ci în sens de raportat la acțiuni care s-au făcut anterior și impactul lor. Deci să fie o chestie mai amplă, cu o analiză a problemei per ansamblu și nu doar faptul că de este șoferul care încalcă, hai să-l sancționăm mai dur, hai să-i, nu știu, să-i luăm capul pentru orice infracțiune și atunci cu siguranță el nu o să meargă. Mersi. Stimate domnule deputat, tocmai asta și am spus la începutul discursului, într-adevăr am făcut această analiză și într-adevăr de aia și am venit cu propuneri. Deci noi nu schimbăm sancțiunile, de exemplu, pentru șoferii care încalcă cu până la 40 la oră, ci anume ne axăm pe cei care, dacă încalci cu mai mult de 40 la oră, cu 50, cu 100 la oră, tu o faci asta deliberat, tu nu o faci asta din neatenție. Dacă încalci și acumulezi 15 puncte de penalizare pentru aceeași sancțiune, pentru faptul că încalci sistematic regimul de viteze, tu nu ești corigibil și nu te ajută. Deci tocmai de aia și venim cu propuneri care să bată exact între acele contravenții și în acel comportament care duce la
victime, duce la accidente. Deci nu, dacă ați observat, avem și partea unde noi diminuăm din contra pentru acei participanți la trafic care o fac neintenționat, care nu produc daune majore sau care nu produc consecințe grave, acolo merge la diminuare. În schimb, acolo unde avem o statistică de creștere, pentru că în ansamblu, pe ultimii 10 ani, în Moldova, într-adevăr, comparativ chiar și cu România, suntem mai bine la capitolul numărul de morți și răniți, deși mai avem unde lucra. Dar ideea era să nu facem cum se făcea înainte, pe toți îi sancționăm la fel. Deci nu ne interesează, e mai mică, mai mare contravenția, mergem la sancționări mai mari. Nu, noi ne-am axat exact pe acele segmente care am văzut că în consecință duc la cele mai grave rezultate. Deci viteza constant, dacă vă dau câteva cifre începând cu anul 2019, noi am avut o permanentă creștere. Dacă în 2019 am avut 80 de persoane decedate de la viteză, deși per ansamblu în 2021 am avut o descreștere mică la capitolul morți, 122 față de 80 din cauza vitezei. Și aici am venit să ne concentrăm eforturile. De aia și cei care vor circula de la 40 la 60 și de la 60 la 80 și mai mult cu viteză excesivă vor fi penalizați mult mai dur, inclusiv cu lipsirea de dreptul de a conduce mijloacele de transport. Vă mulțumesc în continuare, domnul Babici. Da, mai este. Domnul Trupca, domnul Babici, revenim. Da, încă o întrebare legată de obligativitatea prezentării între curs 60 zile pentru amenzile intuiesc cu cele luate de la cameră. Întrebarea mea este dacă nu este această prevedere discriminatorie față de șoferii care și-au înregistrat autoturismele în Moldova, au plătit acea acciză sau taxă din matriculare, comparativ cu alți cetățenii Republicii Moldova, care, spre exemplu, și-au înmatriculat mai automobile în regiunea din stânga Nistrului sau circulă cu numere sau înregistrat automobilul în România, în Bulgaria, în Lituania și alte state. Știm că este o practică, știm care și costul este 240 de euro pe an. Întrebarea mea este dacă nu este această practică discriminatorie. Mersi. Stimate domnule deputat, la moment noi nu este nicio diferență. Are persoana, ce numere are persoana? Este o singură chestie. Este obligată să treacă prin această procedură de revizie tehnică dacă este cetățean al Republicii Moldova. În schimb, noi ceea ce am propus nu ține de faptul că pe unii penalizăm mai dur, pe alții mai puțin dur, în dependență de numere. Era ideea ca acele persoane care au acumulat contravenții și au deplătit în bugetul de stat penalitățile, să nu fie admise pentru a-și trece procedura de revizie tehnică până nu achită acele contravenții. Vă mulțumim. În continuare, domnul Babici. Bună. Domnul secretar, pornind de la faptul că viața are prioritate, este evident că proiectul ar fi unul foarte bun dacă el ar veni cu soluții imediate și practice, de fapt, și am minimalizat accidentele în trafic rutier. În contextul, dacă noi mărim sancțiunile, ați evaluat cumva, dacă asta nu se va reflecta cumva și asupra creșterii corupției în rândul angajaților, cei care, de fapt, vor fi cumva impuși în fața faptului, spun aceste sancțiuni. Că noi cunoaștem că încă în Moldova mai avem așa fenomene și ar putea să fie un fel de viceversa. Pe de o parte, noi dorim să minimalizăm accidentele rutiere, iar pe de altă parte poate să ne iasă asta ca un efect, știți cum, pentru că omul când înțelege că a comis o infracțiune și urmează să îi se ia dreptul de a conduce timp de un an de zile, el probabil o să fie gata să ducă tratative, ca să negocieze. La asta m-am referit, adică dacă cumva ați analizat riscurile astea și dacă ați analizat, la ce concluzie ați ajuns? Mulțumesc! Da, stimate domnule deputat, am analizat, nu agentul constatator, este cel care percepe plata amenzii, este instanța de judecată care până la urmă o aplică, agentul constatator doar constată și prezintă în instanța de judecată probele. Ceea ce ține de modul de operare a agenților constatori și cât sunt ei de corecți și de cinstiți, avem servicii specializate, este Serviciul Protecție Internă și Anticorupție, avem Serviciul Intern al IGP-ului, Inspectoratul General Poliției, avem CNA-ul, Centrul Național Anticorupție, care ne ajută să ne curățim de elementele nocive. Nu spunem că ele nu sunt. Continuăm să lucrăm în acest aspect.
Vă mulțumesc, doamna Stamat, în continuare. La modul practic, însă, domn secretar general, iată în continuare a întrebării domnului Babici. Din câte cunosc, inspectorul de patrulare utilizează aceste radare de tip nou care imediat transmit poza în sistem și această poză nu poate fi ștearsă. Deci, spre spunem că un participant la trafic a depășit viteza, nu pentru prima dată, deci cumva ajunge la aceste 15 puncte de penalizare și inspectorul care l-a oprit trebuie să transmită propunerea către conducătorul său pentru aplicarea sancțiunii de suspendare a dreptului de a conduce. Acum, din punct de vedere practic, există o posibilitate pentru ca conducătorul auto să se înțeleagă cu inspectorul care l-a oprit, asta ca să fie foarte clar, da? Dacă deci cumva cresc riscurile de corupție sau nu, din momentul ce poza oricum se stochează, deci imediat este înregistrat în sistem și presupun, sau întrebarea este dacă cineva verifică, da? Sau contrapune informația cu pozele care, sau videourile care sunt înregistrate în sistem și amenzile care au fost, sau propunerile de eventual ridicare a, sau suspendare a dreptului de a conduce, aplicate. Mersi. Mulțumesc mult, stimată doamnă președinte. Într-adevăr, noi am început acest proces încă de anul trecut de preschimbare a celor mijloace prin care se fixează încălcările. Mai mult de deja de 120 de mijloace de acest gen sunt în dotarea poliției. Ce înseamnă acest lucru? Asta înseamnă că dacă ați încălcat, nu aveți nicio șansă să vă înțelegeți cu polițistul, ori polițistul nu are niciun acces la modul de transmitere a informației. Această informație este transmisă, se transmite instant pe serverul central, care nu este la INSP, ci este la STI, la un alt serviciu. În afară de aceasta, este dublată într-un server separat la care nu avem nici noi ca poliție acces, server care face un backup. Și atunci întrebarea este cum să te înțelegi cu un sistem destul de inteligent care nu-ți permite să te înțelegi cu el. Ori asta este viitorul și asta este ce ne propunem, să digitalizăm toate serviciile. Avem un plan de digitalizare a tuturor serviciilor poliției. Până în anul 2025 nu va rămâne niciun serviciu nedigitalizat și aici să-i răspund și domnului Alaiba, da, mai avem de lucru, dar se lucrează intens la acest capitol și cu susținerea inclusiv a Parlamentului sperăm să terminăm acest lucru de transformare a poliției. Vă mulțumesc, domnul Alaiba, nu are dreptul la replică de data asta. Vă mulțumim, alte întrebări nu sunt, vă rog să luați loc. Raportul Comisiei, doamna Stamati, Comisia Juridică, Numiri și Imunități, vă rog. Stimate domnule președinte, stimați colegi, Comisia Juridică, Numiri și Imunități a examinat proiectul de lege pentru modificarea unor acte normative prezentat cu titlul de inițiativă legislativă de către guvern. Prin prezentul proiect de lege se propune ajustarea cadrului normativ legal în concordanță cu pericolul social sporit al fenomenului conducerii mijloacelor de transport în stare de ebrietate, depășirii limitei de viteză și altele. Scopul proiectului de lege este stabilirea mecanismelor eficiente de combatere a acestor fenomene, înăsprirea pedepselor pentru unele categorii de contravenții, eliminarea lacunilor normative și completarea cu norme care au ca obiectiv disciplinarea conducătorilor auto. La prezent, proiect de lege a venit cu raportul Comisiei Securitate Națională, Apărare și Ordine Publică și avizele comisiilor permanente. Comisia Juridică, Numiri și Imunități, cu votul majorității sale, propune plenului Parlamentului spre examinare și aprobare proiectul de lege înregistrat cu numărul 242 din 16.06.2022 în lectura întâi. Vă mulțumesc! Și noi vă mulțumim, stimați colegi, întrebări la raport? Nu sunt întrebări. Cu raport, vă mulțumim, cu raport, Comisia Securitate Națională, Apărare și Ordine Publică, vă rog. Stimați colegi, propun spre atenția dumneavoastră cu raport asupra proiectului de lege pentru modificarea unor acte normative, numărul 242 din 16.06 din 2022. Comisia Securitate Națională, Apărare și Ordine Publică, în conformitate cu atribuțiile funcționale stabilite în articolul 27 din Regulamentul Parlamentului, a examinat proiectul de lege și comunică următoarele. Potrivit note informative, prin proiectul se propune amendarea unui șir de acte normative în vederea stabilirii unui mecanism eficient de combatere a fenomenului conducerii mijloacelor de transport în stare de ebrietate, depășire limitei de viteză pe un anumit segment de drum, precum și altor contravenții constatate.
În acest sens, se propune instituirea sancțiunilor contravenționale noi în vederea creșterii responsabilității conducătorilor de autovehicule, sporirii siguranței rutiere și diminuirii numărului de accidente rutiere. La etapa examinării proiectului, în lectura a doua, se recomandă Comisiei Juridice, Numiri și Imunități, care este comisia sesizată în fond, să ia în considerație obiecțiile conținute în avizele comisiilor permanente, a Direcției Generale Juridice, la fel și a raportului de expertiză anticorupție. În contextul celor menționate, Comisia Securitate Națională, Apărare și Ordine Publică, cu votul majorității membrilor săi, propune plenului Parlamentului examinarea și aprobarea prezentului proiect. Vă mulțumim, stimați colegi, întrebări? Întrebări nu sunt, vă rog să luați loc. Stimați colegi, rog să ne pregătim pentru procedura de vot. Proiectul, într-adevăr, este unul sensibil, important, dar haideți, vă rog, pornim de la statistica asta foarte tristă. 122 de cetățeni, pe timp de pace, pe drumuri, pe drumurile noastre. Iată, acum mă uitam, mi-am adus aminte de accidentul acela de la Ștefan Vodă. 6 dintr-o pălitură. Da? O ieșire la depășire. Tare se grăbea el. 6. Nu-i mai întorci. Așa că eu, vitezomanii ăștia, așa de tare iubesc. Eu înțeleg că trebuie să găsim echilibru, dar așa lucruri nu se tolerează. Când o dată, două ori, trei ori, așa de tare ești grăbit, schimbă mijlocul de transport, treci pe jos. Da? Transportul public. Pișcarus mai este. Bicicleta, da. Domnul deputat ne recomandă bicicleta. Vă mulțumesc. Rog să ne pregătim pentru procedura de vot. Supun votului în prima lectură proiectul de lege 242 din 16.06.2022. Proiectul de lege pentru modificarea unor acte normative. Lectura întâi. Rog, inițiem procedura de vot. Stimați colegi, proiectul 242 din 16.06.2022, lectura întâi, susținut de 60 de deputați. Vă mulțumesc. Stimați colegi, următorul proiect propus atenției noastre, proiectul 316 din 21.07.2022, proiectul de lege pentru modificarea legii 105 din 2018 cu privire la promovarea ocupării forței de muncă și asigurarea de șomaj. Prezintă proiectul domn deputat Dorian Istrati. Vă rog. Bună ziua, stimați colegi, stimați cetățeni! Șomajul este una din problemele de bază a cetățenilor noștri. Chiar și majoritatea sondajelor la capitolul probleme clasează șomajul pe primul loc. Potrivit raportului de activitate al Agenției Naționale pentru Ocuparea Forței de Muncă, pe parcursul anului 2021, agenția a lucrat cu 76.000 de persoane aflate în căutarea unui loc de muncă, dintre care au fost înregistrați cu statut de șomer 36.000 de persoane. Din numărul total al șomerilor înregistrați în anul 2021, 66% nu aveau o calificare profesională, ceea ce constituie 24.471 de persoane. Unul din mijloacele active de ocupare a forței de muncă utilizat de către agenție este formarea profesională a șomerilor
prin cursuri de calificare, recalificare, perfecționare și specializare. Astfel că în anul 2021 au absolvit cursurile de formare profesională 886 de șomeri, ceea ce reprezintă doar 2,5% din numărul total de șomeri. Jumătate din numărul total al absolvenților au fost plasați în câmpul muncii. La moment, instruirea se înfăptuiește în baza contractelor încheiate între Agenția Națională pentru Ocuparea Forței de Muncă și instituțiile de învățământ acreditate în urma unui proces de achiziții publice. Procedurile de achiziții publice sunt complexe și îndelungate. Furnizorii cursurilor de formare profesională trebuie să dispună de resurse umane suplimentare care au o pregătire profesională în domeniul achizițiilor publice. Aceste circumstanțe constituie impedimente reale și descurajează instituțiile de învățământ să participe la procedura de achiziții publice și, în consecință, numărul furnizorilor de servicii de formare profesională a șomerilor este foarte scăzut. De exemplu, în anul 2020, în rezultatul desfășurării procedurilor de achiziții publice, la nivel național au fost contractate doar 5 instituții de învățământ, care au propus ca ofertă pentru instruire 20 de meserii. În 2021, agenția a repartizat achizițiile pe zone geografice, fapt ce a îmbunătățit puțin situația, însă oricum nu a oferit rezultatul scontat. În zona centru au fost contractați 4 prestatori care au oferit 19 meserii. În zona sud, un prestator care a oferit o meserie și în zona nord, 4 prestatori au oferit 12 meserii. În total, 9 prestatori și 32 de meserii. Iată de ce venim cu un concept de accesare mai simplă a serviciilor de formare profesională prin intermediul sistemului voucher. Voucherele de formare profesională sunt un instrument de politică bine cunoscut și mult aplicat în Statele Unite ale Americii și Uniunea Europeană, începând cu anii 1980, și sunt văzute ca una dintre inovațiile politice ale noului management public. Conform legii numărul 131 din 2015 privind achizițiile publice, dacă vor fi întrunite două condiții simultan, prima, autorizare de către Ministerul Muncii și Protecției Sociale a tuturor prestatorilor de servicii și formare profesională acreditați și a doua, selectarea de către șomer individual a prestatorului de servicii, atunci nu este necesară organizarea achizițiilor publice. Scopul introducerii unui sistem de vouchere în Moldova este îmbunătățirea rezultatelor pregătirii și angajării șomerilor care doresc să dobândească o profesie sau vor să-și crească calificările profesionale și să dobândească noi competențe profesionale, precum și creșterea competitivității furnizorilor de servicii de formare profesională de stat și privați. Cea mai semnificativă diferență între sistemul de achiziții publice și utilizarea voucherilor este că la ziua de azi, Agenția Națională pentru Ocuparea Forței de Muncă alege furnizorul de servicii educaționale pentru beneficiar, în timp ce cu voucher, beneficiarul singur va putea alege cursul de pregătire și prestatorul de servicii de formare pe piața muncii. Acest lucru face posibilă creșterea responsabilității șomerului însuși pentru pregătirea sa, pentru dezvoltarea abilităților profesionale necesare și angajarea ulterioară și sau dezvoltarea carierei. Cu sistemul de vouchere, preferința va fi oferită furnizorului care va presta cele mai relevante și eficiente programe de formare, care se încadrează în prețul voucherului. Astfel, ca urmare a creșterii numărului furnizorilor de cursuri de pregătire profesională, va fi asigurată prezența acestora în diferite zone geografice a Republicii Moldova, ceea ce va determina micșorarea distanței parcurse de către șomeri, de la locul de trai și până la instruire și, totodată, economisirea resurselor financiare ale statului oferite în acoperirea acestor cheltuieli de cazare, transport. Spre exemplu, în anul curent au fost bugetați pentru aceste cheltuieli 6,7 milioane lei. Reieșind din cele spuse, va crește interesul șomerilor pentru înscriere la cursuri profesionale, obținerea unei calificări și prestarea unei munci calificate. Interesul investitorilor pentru personalul calificat este sporit. Iată de ce, prin acest proiect de lege, ne dorim creșterea numărului de persoane angajate la salarii mai mari și, respectiv, creșterea nivelului de trai al cetățenilor. Astfel spus, stimați colegi, vă îndemn să susțineți acest proiect de lege. Vă mulțumesc! Vă mulțumim și noi, stimați colegi, trecem la sesiunea de întrebări. Întrebări nu sunt, vă rog să luați loc.
Raportul comisiei, domnul Bielei, Comisia Protecției Sociale, Sănătate și Familie. Stimate domnule președinte, stimați colegi, Comisia Protecției Sociale, Sănătate și Familie a examinat proiectul de lege pentru modificarea legii numărul 105 din 2018 cu privire la promovarea ocupării forței de muncă și asigurarea de șomaj, înaintat cu titlul de inițiativă legislativă de către deputații Dorian Nistrate și Maria Pancu, și informează despre următoarele. Proiectul de lege pentru modificarea unor acte normative a fost elaborat în scopul introducerii voucherelor pentru formare profesională, care vor fi emise de Agenția Națională pentru Ocuparea Forței de Muncă. Voucherul îi va oferi dreptul șomerului la formare profesională într-o anumită profesie, iar șomerul își va alege furnizorul de formare profesională din lista celor acreditați, exceptând organizarea procedurii de achiziții publice, așa cum are loc în prezent. Obiectivul proiectului este de a crește interesul șomerilor pentru înscrierea la cursuri profesionale, obținerea unei pregătiri speciale și prestarea unei munci calificate în vederea asigurării unei scăderi a numărului persoanelor șomere din Republica Moldova. În vederea asigurării transparenței, se propune ca Ministerul Muncii și Protecției Sociale să publice anual, până la data de 31 decembrie, pe pagina web, lista prestatorilor de cursuri de formare profesională autorizați. Cu majoritatea de voturi ale membrilor săi prezenți în ședință, 6 pentru și 3 abțineri de la vot, Comisia propune aprobarea proiectului de lege în primă lectură. Stimați colegi, întrebări la raport? Întrebări nu sunt, vă rog să luați loc. Vă rog să ne pregătim pentru procedura de vot. Stimați deputați, supun votului în prima lectură proiectul 316 din 2107-2022, proiectul de lege pentru modificarea legii 105 din 2018 cu privire la promovarea ocupării forței de muncă și asigurarea de șomaj. Lectura întâi, rog, inițiem procedura de vot. Stimați colegi, proiectul 316 din 2107-2022, proiect de lege pentru modificarea legii 105 din 2018 cu privire la promovarea ocupării forței de muncă și asigurarea de șomaj, susținut de 68 de deputați. Vă mulțumesc. Următorul proiect, propus atenției noastre, proiectul cu numărul 319 din 2107-2022, proiectul de lege pentru modificarea unor acte normative, legea regnului vegetal, legea privind protecția mediului înconjurător, prezintă doamna deputat Ina Coșeru, vă rog. Stimate domnule președinte, stimați colegi, prezint proiectul de lege de modificare a unor acte normative, în special proiectul 239 din 2007, privind regnul vegetal, o lege învechită care conține mai multe prevederi, inclusiv prevederile ce țin de tăierea copacilor în fondul forestier și în intravilanul și extravilanul localităților rurale și urbane. Deci, acest proiect de lege vine ca și o analiză a prevederilor actuale, care au identificat mai multe carențe
a cadrului normativ, astfel, la moment, legea este deficitară la mai multe compartimente, cum ar fi reglementarea unor noțiuni cu care se operează în conținutul legii. Nu sunt exhaustiv reglementate categoriile de terenuri acoperite cu vegetație forestieră și apartenența acestora și legea nu reglementează o procedură simplificată de obținerea dreptului de a efectua lucrări silvotehnice asupra vegetației forestiere în situații de criză sau pentru curățirea vegetației forestiere de pe terenurile spațiilor verzi. Este de menționat că la moment gestionarea de terenuri acoperite cu vegetație forestieră se confruntă cu bariere în procesul de gospodărire a spațiilor verzi din localitățile urbane și rurale, fiind obligați să obțină acte permisive pentru lucrări silvotehnice de igienă a spațiilor verzi, care sunt realizate anual și nu reprezintă o intervenție radicală în vegetația forestieră gestionată. Bariera care urmează a fi înlăturată prin implementarea procedurii simplificate. Prin urmare, o condiție prioritară ce a impus elaborarea prezentului proiect de lege este necesitatea de a institui această procedură transparentă și clară în procesul de autorizare a tăierilor, care să acopere procedural toate situațiile posibile legate de gestionarea vegetației forestiere. În același context, modificările elaborate urmează să reglementeze exhaustiv procesul de autorizare a recoltării vegetației forestiere din cadrul fondului forestier și a vegetației din afara fondului forestier, corelării și ajustării tipurilor de tăieri, actelor necesare pentru obținerea autorizației pentru tăieri în fondul forestier și vegetația forestieră în afara fondului forestier. Deci, dacă ne referim nemijlocit la lege, în lege se introduce un articol separat, pentru că, așa cum am spus, instituind o procedură simplificată de curățire a copacilor, este nevoie să specificăm această procedură în lege. Respectiv, în lege se introduce articolul 26 prim, care se referă la notificarea privind recoltarea masei lemnoase. La momentul actual, ca să poți să curăți copacii, inclusiv în localitățile urbane și rurale, este nevoie să obții autorizația de mediu. Deputații au primit mai multe sugestii, propuneri, recomandări din partea reprezentanților administrației publice locale, precum că această procedură este una mai grea și de lungă durată, respectiv atunci când este vorba de curățirea copacilor în spațiile verzi, să fie simplificată procedura de autorizare a acestor tipuri de lucrări în localități. Respectiv, vorbim despre această procedură de notificare privind recoltarea masei lemnoase, care prevede următoarele. Notificarea privind recoltarea masei lemnoase reprezintă o procedură simplificată de autorizare a lucrărilor de tratament silvic a vegetației forestiere în raport cu situațiile prevăzute de prezentul articol și permite desfășurarea activității preconizate din data emiterii înștiințării de recepționare de către Agenția de Mediu a notificării și nu reprezintă un act permisiv. Deci, autoritatea publică locală care vrea să curățe copaci trebuie să se adreseze cu o notificare în scris sau electronic la Agenția de Mediu, să explice acea lucrare pe care vrea să o execute și odată ce primește o înștiințare din partea Agenției de Mediu că notificarea a fost recepționată, poate să execute lucrarea. Acest lucru este specificat în articolul 26 prim și aici sunt incluse și acele lucrări care sunt supuse procedurii de notificare. Deci sunt lucrări silvotehnice ordinare anuale de întreținere a vegetației forestiere din spațiile verzi ale localităților urbane și rurale care nu implică defrișarea arborilor, tăieri de igienă în spațiile verzi ale localităților urbane și rurale, asupra arborilor și arbuștilor uscați sau în curs de uscare, rupți sau doborâți de vânt sau zăpadă,
Arbori solitari care nu fac parte dintr-o plantație proiectată de arbori sau fac parte din una din categoriile de spații verzi conform clasificării spațiilor verzi, tăieri de igienă a arborilor și arbuștilor sau anumitor părți ale acestora care constituie impediment pentru lichidarea avariilor sau reparațiilor urgente la rețelele ingineriești. Deci aceste lucruri și acum sunt stipulate în regulamentul 27 din 2004 privind tăierea copacilor în localitățile urbane și rurale, doar că noi îl specificăm și aici în lege. Și tăierea vegetației forestiere provenite din lăstari și semințe aflate în afara plantațiilor forestiere proiectate. Ultimul punct se referă la defrișările vegetației forestiere în baza hotărârii irevocabile ale instanței de judecată. Deci ca să putem să reglementăm mai bine acest mecanism, odată ce va fi aprobată această lege, acest proiect de lege, guvernul va veni cu un proiect de regulament unde va specifica foarte clar procedura de curățire a copacilor cu autorizația care este emisă de Agenția de Mediu, pentru că la moment acest regulament conține toate tipurile de tăieri și care sunt reglementate de autorizația de mediu, dar totodată va conține și acest mecanism de notificare a Agenției de Mediu în cazul în care tăierele sunt mai simple și respectiv va explica în ce cazuri se aplică procedura de notificare și cum ea trebuie să aibă loc cap-coadă, ca administrația publică locală să poată să se conducă după acest regulament. Deci, noi planificăm că această procedură, odată ce legea va intra în vigoare și regulamentul va fi aprobat printr-o hotărâre de guvern, deoarece acest regulament deja este aprobat, proiectul regulamentului, el a fost consultat public și după aprobarea legii, la scurt timp, va fi revizuit și în cadrul ședinței de guvern. Deci planificăm în toamna anului curent să punem la dispoziție toate aceste instrumente noi și simplificate pentru reprezentanții administrației publice locale, care mai simplu să îngrijească copacii în spațiile verzi. Deci asta este informația. Dacă sunt întrebări, vă rog. Stimați colegi, întrebări? Doamna Cazacu, vă rog. Da, mulțumesc, domnul președinte. Deci, noi știm că protecția mediului și, în special, prevederile ce țin de legea regulului vegetal reprezintă o problemă actuală pentru Republica Moldova, mai ales luând în considerație modificările climatice prin care trecem noi ca țară și întreaga Europa. Eu aș vrea ca în toate cele ce spuneți dumneavoastră să simplificăm. Aș veni cu o propunere ca aș dori să o abordez, deci să vin cu propunerea de a include un articol special care să prevadă că fiecare agent economic sau persoană fizică care solicită o autorizare sau o permisiune de tăiere a copacilor, cu excepția cazurilor care le-a spus dumneavoastră sanitare și a cazurilor de evitare a căderii copacilor, să asigure plantarea numărului duble de copaci față de cei pe care îi va tăia. Asta vine așa cu o propunere, dacă este posibil. Și totodată vreau să spun și a doua întrebare, dacă îmi permiteți. Deci, ce ține de procedura restabilită în articolul 26, aliniat 9 și aliniat 10 din proiect, care prevede procedura de eliberare a cererilor pentru eliberare de autorizații pentru tăiere vegetației forestiere. Astfel, ambele aliniate din articolul examinat utilizează o formulă mult prea permisivă în raport cu subiectul examinat în aliatul 9, și anume, poate efectua o vizită de informare în teren pentru determinarea corectitudinii informației incluse. Și în aliniatul 10 poate solicita Inspectoratul pentru Protecția Mediului
efectuarea controlului obiectului. Respectiv, nu considerați mai benefic dacă formulările permisive poate efectua și poate solicita să fie înlocuit cu formularea va efectua și va solicita, fapt care va oferi obligativitatea acțiunilor specifice și va garanta o protecție sporită în procesul de adoptare a unui răspuns pozitiv sau negativ la acordarea autorizației. Mulțumesc. Da, vă mulțumesc, stimată doamnă deputat. La propunerea dumneavoastră sunt totalmente de acord că trebuie să plantăm mai mulți copaci și probabil criza prin care noi trecem ne demonstrează acest lucru, că trebuie să avem mulți copaci ca să putem să facem față crizelor prin care trecem și sper că ne vom întâlni toți la programul de împădurire a Republicii Moldova. Și vom pune umorul la realizarea acestuia. Ce se referă la verificarea procedurii de notificare de tăierea copacilor, pentru că odată ce simplificăm procedura, noi îngustăm implicația Inspectoratului pentru Protecția Mediului să verifice legalitatea tăierii copacilor. Pentru că în cazul în care noi autorizăm o defrișare prin autorizație, Inspectoratul Protecției Mediului este obligat să iasă la fața locului și să constate că această defrișare trebuie să aibă loc. Odată ce simplificăm procedura și o trecem la notificare, Inspectoratul Protecției Mediului nu este obligat să se deplaseze la fața locului pentru că putem să primim mai multe notificări și să nu facem față, să nu reușim să le verificăm pe toate, dar administrația publică locală se dorească să facă această lucrare într-un timp restrâns. Și atunci, în lege, noi propunem această formulă că Inspectoratul Protecției Mediului poate să iasă la fața locului și va ieși, dar în mod aleatoriu, ca să vadă nu toate lucrările care au avut loc, dar un număr de lucrări din care să-și formuleze o opinie că aceste lucrări trebuia totuși să aibă loc. Acum, de ce se întâmplă acest lucru sau de ce noi îl propunem? Pentru că în Republica Moldova noi avem doar 210 de inspectori de mediu, dar avem un mediu pe care l-am primit moștenire cu toate problemele și greutățile care, în primul rând, dictează o nouă realitate și faptul că noi nu putem să existăm cu 210 inspectori de mediu în Republica Moldova, din care 80 sunt, din numărul total de 290 de inspectori ecologici, 80 sunt sub moratoriu. Și eu sper că această problemă noi o vom rezolva. Dar, totodată, bineînțeles, toate investițiile la care noi trebuie să facem față ca să rezolvăm toate problemele de mediu, pentru că noi înțelegem că astăzi și apa este foarte poluată și păduri nu avem și nici apă nu avem și avem deșeuri împrăștiate de la nord la sud. Avem foarte multe provocări și bineînțeles că nu toți cetățenii respectă legislația de mediu și nu toți agenții economici. Și din această cauză este nevoie să avem mai mulți inspectori, dar atâta timp cât avem un număr foarte limitat, o să facem acest lucru în mod aleatoriu. Vă mulțumim. În continuare, domnul Băluțel. Mulțumesc frumos, doamnă Coșeru. Eu vreau să subliniez ceea ce cred dumneavoastră cumva nu ați menționat, dar cred că este important pentru toată lumea că acest proiect vine să răspundă la o solicitare care persistă de mulți, mulți ani din partea administrațiilor publice locale, care își doresc să aibă să devină mai eficienți în procesul de organizare a activității în spațiile verzi sau a managementului spațiilor verzi. Respectiv, întrebarea mea este dacă dumneavoastră ați consultat Congresul Autorităților Publice Locale sau ați lucrat cu reprezentanții ai primarilor pentru ca acest proiect să răspundă nevoilor de management a localităților.
Vreau să menționez că pe lângă eficientizarea într-adevăr a activității Inspectoratului de Mediu, este important ca managerii localităților să aibă o capacitate în mod rapid și eficient să gestioneze spațiile verzi pentru binele cetățenilor și că de fapt acest proiect răspunde acelor solicitări care mulți, mulți ani nu au fost auzite nici în Parlament, nici în executiv, din partea autorităților publice locale. Deci ați avut ocazia să consultați primarii sau structurile asociative primarilor? Mersi. Da, vă mulțumesc, domnule deputat, pentru întrebare. Desigur că noi am lucrat împreună cu reprezentanții administrației publice locale la acest proiect de lege și la proiectul precedent 200, nu țin minte numărul, dar care l-am adoptat în prima sesiune din anul trecut, privind modificarea legii 591, legea spațiilor verzi. Deci atunci deja noi am înțeles că aici este o problemă și că trebuie să simplificăm procedura. Și la acel proiect de lege avem și un aviz foarte amplu din partea Congresului Autorităților Publice Locale, care de fapt în acel aviz deja solicitau o procedură mai simplă de îngrijire a copacilor, pentru că este cumva în subordinea lor și ei trebuie să reacționeze mai rapid la diverse situații care pot apărea. Respectiv, în toată această perioadă am lucrat împreună cu Ministerul Mediului pentru a pregăti acest proiect de lege și pentru a pregăti acel proiect de regulament la care m-am referit. Acum deja totul este gata, urmează doar să le discutăm mai repede, să le aprobăm și să le punem în aplicare. Vă mulțumim. În continuare, domnul Mudreac. Vă mulțumesc, domnul președinte. Doamnă deputată, întrebarea este destul de simplă. Nu vă pare că acele acte care sunt excluse sau permisive, care deja vor fi reduse numai la nivelul notificărilor, vor crea condiții că, sub aspectul celor motive care le-ați enumerat, vânt, ploaie, calamități, vor fi difșate în masă și ceea ce trebuie și ceea ce nu trebuie. Asta este una la mână. Doi, 210 inspectori, eu cred că e mai simplu de suplinit numărul de inspectorilor decât de așteptat 10-20 de ani ca să crească un copac. Defrișat sub diferite aspecte. Eu vă dau garanție că în toată ziua să avem prin toate primăriile și prin toate satele să avem vânturi și furtuni, și tăieri sanitare, și tăieri tehnice, care să fie în realitate cu totul altceva. Deci e în momentul, la momentul de față și etapa actuală, eu cred că ar fi mai oportun de gândit cum de crescut numărul de inspectori, cum de urgentate eliberarea actului prim civic prin inspectare, pentru că avem direcții sau raionale al Inspectoratului de Mediu care ar putea selecționeze atunci când este solicitată. Dar noi acum tăiem tot. E cam strigător la cer. Încă o dată, repet, pentru a crește un copac este nevoie de 10-20 de ani și mai mult. 20. De aceea, eu cred că e prematur proiectul dat de a liberaliza printr-o notificare și din birou. Dumneavoastră știți că în birou se iau decizii aleatoriu. Să ieșim la fața locului sau ieșim și 2 ani și o medie. Trunchiul și el au rămas la un copac... Domnul deputat, în continuare. În contul la două întrebări. Defrișat, din ce motiv? Eu sunt de părerea că este prematur și nu numai pentru inspectorii de mediu care să inspecteze ce ține de defrișări, dar să inspecteze ce ține cu deșeurile neautorizate, ce ține cu apele care sunt, ce ține cu carierele care le avem în teritoriu. Inspectorii de mediu este nevoie de a suplini numărul de inspectori pentru a inspecta mai multe domenii ce țin de mediu, inclusiv, dar liberalizarea la această etapă, eu cred că este prematură. Vă mulțumesc, domnule deputat. Eu cred că fiecare deputat din acest plen
înțelege importanța inspectorilor ecologici. Și noi cu toții ne dăm seama că 210 inspectori ecologici nu pot să alerge după fiecare infractor în pădure, pentru că avem tăieri ilegale în păduri, foarte multe, am avut și le avem în continuare. Nu poate să alerge după fiecare primar în cazul în care au loc defrișerile copacilor în localitățile noastre. Nu pot să alerge după fiecare cetățean care aruncă și la dreapta și la stânga deșeurile. Este nevoie de mai mulți inspectori și eu sper că noi o să creștem numărul inspectorilor. Deci în timpul cel mai apropiat. Pentru că avem foarte multe probleme de rezolvat. Acum, referitor la întrebarea dumneavoastră, deci acest proiect de lege nu se referă la tăierea copacilor. Copacii oricum vor fi, tăierea copacilor vor fi supuse procedurii de autorizare și fiecare trebuie să treacă prin această procedură și să primească autorizare. În cazul calamităților naturale, dacă o să vedeți compartimentul 4 din legea 239 din 2007, o să vedeți că în cazul calamităților naturale se instituie comisii. În cazul în care are loc o vătămare în masă a arborilor din localități, noi nu o facem atât de simplu, pentru că fiecare copac va fi în stare diferită. Și administrația publică locală nu va avea mâini dezlegate să meargă și să taie masivele de spații verzi așa simplu. Deci prin comisie, pentru că noi nu am eliminat compartimentul 4, noi îl păstrăm în cazul bolilor, în cazul calamităților naturale. Aici am mers foarte așa atent cu Ministerul Mediului, pentru că eu îmi dau seama că riscurile sunt mari, dar și dumneavoastră vă dați seama că eu n-am să fiu acea persoană care va da lumină verde la tăierea copacilor în Republica Moldova. Vă mulțumesc, domnul Mudreac, a doua întrebare? Da, vă rog. Eu tot nu sunt acea persoană, de ce așa a intervenit, dar noi încercăm acum să ne amăgim noi singuri pe noi. Păcat că a plecat Ministerul de Interne, dar e ce a avut un comentariu. Prin proiect, prin modificările care le propuneți, ar reieși în viziunea Ministerului de Interne dacă scoatem, ca să nu avem șoferi bieți la volan, scoatem băutura din magazine. Deci este un instrument nou, eu foarte bine îmi dau seama. Noi mergem în întâmpinarea reprezentanților administrației publice locale, pentru că avem foarte multe propuneri în această direcție și testăm cât de eficientă va fi această metodă. Dar, bineînțeles, împreună, toată societatea, în continuare, păstrăm spațiile verzi, păstrăm pădurile și creștem suprafețele împădurite și suprafețele parcurilor, pentru că dumneavoastră v-ați referit la schimbări climatice, foarte corect v-ați referit la lucrul ăsta și fără parcuri, fără păduri, noi vom putea face față în perioada imediat următoare. Vă mulțumesc în continuare, domnul Cheptonar. Da, vă mulțumesc, Adrian Cheptonar, fracțiunea PAS. Doamna deputat, este un proiect foarte bun, intenția pe care ați avut-o de a facilita sau a debirocratiza toate procedurile stufoase pe care noi le-am moștenit. Eu vreau să fac o scurtă trecere în revistă a procedurii cum era anterior, ca să poți tăia niște crengi care încurcau inclusiv autospecialilor de colectare a gunoiului, care trebuiau să meargă pe străduțe, să culeagă tomberoanele și aveau acele crengi care încurcau. Și o să vă spun pe exemplu, cunosc despre aceasta, pe exemplu primării municipiului Ungheni. Deci, ca să obțin autorizarea tăierii unor crengi care încurcă, primăria cerea unei instituții științifice de gen de Andrariu constatarea necesității defrișării sau toaletării anumitor arbori. De la Dendrariu venea un specialist, cerceta copacii, se ducea la Chișinău, făcea o concluzie
și trimitea un aviz, trimitea la primărie aviz. Primarul trimite acel aviz agenției de mediu și solicită autorizarea tăierii câtorva crengi. Agenția de mediu trimitea la Inspectoratul de Protecție a Mediului informații că o anumită primărie cere tăierea câtorva crengi. Inspectoratul de mediu de la Chișinău trimite în teritoriu și solicită ca un inspector să ducă să vadă trebuie creanga ce e tăiat cu adevărat, sau ne-a amăgit profesorul din Dendrariu sau nu. Inspectorul din teritoriu constata, trimitea informația la Chișinău, IPM Chișinău transmitea agenției de mediu naționale concluzia și toată această procedură pe un caz concret în primăria Ungheni a venit un refuz de autorizare a tăierii câtorva crengi abia după 92 de zile de la solicitare, când copacii deja intrau în vegetație și nu mai puteau fi toaletați. Eu am descris cum era procedura anterior. Spuneți, vă rog, pe scurt, dacă puteți tot așa pe pași, cum se va autoriza o tăiere de crengi azi? Deci 1, 2, 3, 4. Mulțumesc. Vă mulțumesc, domnule deputat, pentru descrierea procedurii. Deci, așa cum am spus anterior, sau bine, exact și în această clipă, ca să tai crengile, este nevoie să depui o solicitare la agenția de mediu. Deci nu mergem la oamenii de știință, lucrul ăsta nu-l facem. Te adresezi la agenția de mediu cu o solicitare. Odată ce agenția de mediu primește solicitare, se înștiințează Inspectoratul Protecției Mediului, care merge în teritoriu ca să vadă care este situația. Inspectoratul funcționează în teritoriu prin inspectoratele raionale. Deci nu trebuie nimeni să se deplaseze din Chișinău nicăieri, pentru că avem inspectorate în fiecare raion. Acum, mai departe, după ce inspectoratul avizează pozitiv această lucrare, agenția de mediu emite autorizațiile. Eu înțeleg din ce cauză s-a acumulat o nemulțumire din partea primarilor pe obținerea autorizațiilor, pentru că, încă o dată, am să mă repet și am mai spus de la această tribună, agenția de mediu este o structură nouă inclusă în acordul de asociere. Așa funcționează metoda de eliberare a autorizațiilor și în țările Uniunii Europene. În Republica Moldova noi nu am avut agenția de mediu, am avut Inspectoratul Ecologic de Stat, care a eliberat autorizațiile. Acum avem o nouă structură. Bineînțeles că este încă una subdezvoltată și trebuie să finalizăm reforma instituțională în Ministerul Mediului cu toate structurile subordonate. Și atunci când o vom finaliza, vom cunoaște de câte persoane avem nevoie în Republica Moldova care să facă față fluxului de autorizații. Și aici acest lucru este relevant și pentru întreprinderile silvice, care anul ăsta nu au primit la timp autorizațiile și ocoalele silvice nu toate au făcut lucrările. Noi cunoaștem lucrul ăsta, nu au făcut lucrările la timp, dar lucrul ăsta s-a întâmplat din cauza că unele ocoale silvice au avut surplusuri, surplusuri de masă lemnoasă necontabilizată. Și din această cauză au primit autorizările mai târziu. Agenția de mediu însă a funcționat foarte bine. Acum noi vom cunoaște care este numărul oamenilor care trebuie să fie acolo și să facem față tuturor solicitărilor. Și la a doua întrebare pe care mi-ați pus-o, slavă Domnului! Deci, acum procedura este simplificată. Este o notificare, așa cum am spus, autoritatea publică locală transmite o notificare agenției de mediu, de exemplu, astăzi, agenția de mediu o recepționează, tot astăzi înștiințează APL-ul că a fost primită această notificare și tot astăzi, dacă reușește, face tăierea. Mai departe, Inspectoratul Protecției Mediului, dacă are timp și inspectori suficienți, verifică această lucrare. Și vreau să înștiințez toți primarii că vom încerca să verificăm la maxim posibil, ca să-i răspund și domnului deputat Mădreac.
O să încercăm să nu scăpăm de sub control tăierea copacilor, nici din fondul silvic, pentru că această lege se referă și la fondul silvic, nici din spațiile verzi ale localităților urbane și rurale. Vă mulțumesc că m-ați ascultat. Vă mulțumim. Stimați colegi, alte întrebări? Alte întrebări nu sunt. Vă rog să luați loc. Raportul comisiei, domnul Valeriu Muduc, președintele Comisiei Mediu și Dezvoltare Regională. Vă rog. Stimați colegi, Comisia Mediu și Dezvoltare Regională, sesizată în fond, a examinat proiectul de lege pentru modificarea unor acte normative, înaintat cu titlul de inițiativă legislativă de către un grup de deputați în Parlament și comunică următoarele. Potrivit note informative, legea privind dreptul regnul vegetal este un act relativ învechit, ce necesită a fi ajustat la condițiile sociale și administrative actuale. Iar scopul principal urmărit prin proiect este stabilirea unor norme și proceduri noi cu privire la procesul de autorizare tăierii vegetației forestiere din fondul forestier și din afara acestuia. Principalele prevederi ale proiectului constau în modificarea mecanismului de autorizare a recoltării masei lemnoase pe teritoriu, terenurile fondului forestier și terenul din afara fondului forestier, în contextul necesității optimizării procesului de autorizare și reglementare a procedurilor noi, în coraport cu obiectul și subiectii autorizării. Astfel, proiectul prevede modificarea reglementărilor referitoare la recoltarea masei lemnoase în procesul de tăiere a vegetației forestiere, instituirea notificării ca procedură simplificată de autorizare a lucrării de tratament silvic a vegetației forestiere, introducerea unor noi noțiuni, precum act de cercetare fitosanitară a arborilor, autorizație pentru tăieri a vegetației forestiere, vegetație forestieră, precum și alte aspecte necesare ajustării cadrului normativ relevant. La proiect au provenit avizile comisiilor permanente a Parlamentului, care au examinat proiectul, avizul Guvernului, raportul de expertiză anticorupție prin care se comunică observațiile și propunerile pe marginea proiectului. Astfel, la examinarea proiectului de lege în lectura a doua, vor fi luate în considerare observațiile și propunerile Guvernului, Centrul Național Anticorupție, Direcției Generale Juridice a Secretariatului Parlamentului, precum și amendamentele ce vor parveni din partea deputaților. În contextul celor expuse, cu votul unanim al membrilor prezenți, 7, Comisia Mediu și Dezvoltare Regională propune proiectul de lege numărul 319 din 21.7.22 spre examinare și aprobare de către plenul Parlamentului în prima lectură. Vă mulțumim. Și noi vă mulțumim, stimați colegi, întrebări la raport? Întrebări nu sunt. Vă mulțumesc, domnul președinte. Avem o luare de cuvânt, o invit la Tribuna Centrală pe doamna deputată Larisa Voloh. Stimate domnule președinte, stimați domnilor deputați, colegi reprezentanți ai autorităților publice locale, dragi cetățeni, discutăm astăzi în plenul Parlamentului proiectul de lege 319, care prevede reglementarea procedurilor de efectuare a lucrărilor de defrișare a vegetației forestiere. Această inițiativă introduce o prevedere sesizată, dar și mult așteptată de autoritățile publice locale, care presupune simplificarea procedurilor de autorizare prin notificarea lucrărilor de gospodărire a spațiilor verzi. În continuare, aceasta ar însemna că primarii nu vor mai bate drumuri pentru a obține autorizație la efectuarea lucrărilor de igienizare, de defrișare a arborilor uscați, căzuți sau doborâți în situațiile excepționale. Este o acțiune firească și un element de descentralizare administrativă, deoarece amenajarea spațiilor verzi face parte din complexul de activități de amenajare a teritoriilor unităților administrativ-teritoriale. Guvernele anterioare au ezitat să efectueze aceste modificări folosind deseori mecanismul de autorizare ca bâtă politică în raport cu unii primari incomozi. Să ne amintim de cazul primarului de Taraclia,
care pentru defrișarea unor arbori decorativi, tuii care au fost plantate de către autoritățile, reprezentanții autorităților publice locale, în lipsa autorizației, dar cu decizia Consiliului Local, a fost urmărit penal, intimidat, ca în final să fie achitat de instanța de judecată. Ori nu putem trece cu vederea faptul că de-a lungul timpului au fost implementate zeci de proiecte locale cu suportul autorităților publice locale prin sau cu suportul anumitor parteneri de dezvoltare pentru amenajarea spațiilor verzi, plantarea parcurilor, plantarea fâșiilor de protecție, dar chiar și a pădurilor comunale în localitățile noastre. Ne-am asumat angajamentul să întărim capacitățile autorităților publice locale, să avansăm pe dimensiunea descentralizării și autonomiei locale. Chiar dacă aparent prezentul proiect de lege nu este unul dedicat descentralizării și autonomiei locale, elementele despre care am vorbit anterior vin cu soluții pentru autorități și cetățeni. De rând cu proiectele care au fost deja votate în Parlament, și în această sesiune ne propunem să venim cu proiecte menite să îmbunătățească situația actuală pe dimensiunea de descentralizare patrimonială, administrativă și fiscală. Suntem conștienți de faptul că fără primării puternice, cu capacitate, ne va fi foarte greu să facem față provocărilor și crizelor cu care ne confruntăm. Guvernul a făcut pași importanți și a avansat mult pe reingineria serviciilor publice, identificând soluții și instrumente, inclusiv digitale, și în acest context, integrarea administrațiilor publice locale în aceste procese este importantă și va juca un rol esențial pentru îmbunătățirea calității și apropierea serviciilor de cetățeni. Rămânem și în continuare deschiși propunerilor sesizate din teritoriu, pregătiți pentru un dialog constructiv cu reprezentanții autorităților publice locale pentru a interveni prompt în rezolvarea problemelor la nivel local. Creșterea capacității instituționale a autorităților publice, inclusiv locale, este o precondiție pentru asigurarea parcursului nostru european. Vă mulțumesc! Și noi vă mulțumim! Stimați colegi, alte luări de cuvânt nu sunt, deci vă rog să ne pregătim pentru procedura de vot. Care a fost răspunsul? Putem să începem. Da, mersi. Stimați colegi, supun votului în prima lectură proiectul 319 din 21.07.2022, proiectul de lege pentru modificarea unor acte normative, legea regnului vegetal, legea și legea privind protecția mediului înconjurător. Lectura 1, rog să inițiem procedura de vot. Stimați colegi, proiectul 319 din 21.07.2022, proiect de lege pentru modificarea unor acte normative, susținut în prima lectură de 58 de deputați. Vă mulțumesc! Următorul proiect propus atenției dumneavoastră este proiectul 349 din 12.09.2022, proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Parlamentului numărul 84 din 2021 privind componența numerică și nominală a biroului permanent. Prezintă domnul Popșoi, vă rog.
Stimați colegi, în urma deciziei fracțiunii PAS, se propune suplinirea funcției vacante care revine fracțiunii PAS din biroul permanent cu domnul Lilian Carp. Vă rog să susțineți demersul fracțiunii PAS. Mersi. Vă mulțumim. Stimați colegi, întrebări? Întrebări nu sunt. Raportul comisiei. Doamna Stamate. Mați colegi, Comisia Juridică, Numiri și Imunități a examinat proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Parlamentului numărul 84 din 2021 privind componența numerică și nominală a biroului permanent a Parlamentului. În rezultatul examinării, membrii Comisiei Juridice, Numiri și Imunități, cu votul majorității membrilor prezenți, propune plenului Parlamentului examinarea și adoptarea proiectului de hotărâre a Parlamentului numărul 349 din 12 septembrie 2022, cu condiția redactării proiectului conform tehnicii legislative. Mersi. Vă mulțumim. Stimați colegi, întrebări la raport? Întrebări nu sunt. În condițiile raportului, rog să ne pregătim pentru procedura de vot. Supunem votului proiectul numărul 349 din 12.09.2022, proiectul de hotărâre pentru modificarea hotărârii Parlamentului numărul 84 din 2021, privind componența numerică și nominală a biroului permanent, care vizează includerea domnului deputat Lilian Carp în componența biroului permanent al Parlamentului. Rog, inițiem procedura de vot. Stimați colegi, proiectul 349 din 12.09.2022, susținut de 73 de deputați. Vă mulțumesc. Următorul proiect propus atenției noastre este proiectul 350 din 12.09.2022, proiectul de hotărâre pentru modificarea hotărârii Parlamentului 165 din 2021 cu privire la constituirea Comisiei Parlamentare Speciale de Monitorizare și Control Parlamentar asupra realizării politicii de reintegrare a Republicii Moldova, prezintă domn Popșoi. Stimați colegi, din nou funcția vacantă din cadrul acestei comisii care revine fracțiunii PAS se propune să fie suplinită cu deputatul Roman Roșca. În același timp propun și un amendament la proiectul existent, așa încât domnul Roșca să fie secretar a acestei comisii, înlocuind-o pe doamna Calinici. Vă rog să sprijiniți amendamentul, sau de fapt, dacă e de la autor. Stimați colegi, întrebări la proiect? Întrebări nu sunt. Raportul comisiei, vă rog. Doamna Stamate. Stimați colegi, Comisia Juridică, Numiri și Imunități a examinat proiect de hotărâre cu numărul 350 din 12 septembrie 2022. În rezultatul examinării, membrii Comisiei Juridică, Numiri și Imunități, cu votul unanim al membrilor prezenți, propune plenului Parlamentului examinarea și adoptarea proiectului de hotărâre a Parlamentului numărul 350 cu condiția redactării proiectului conform tehnicii legislative. Vă mulțumesc. Vă mulțumim. Stimați colegi, întrebări la raport? Întrebări nu sunt. Supun votului proiectul 350 din 12.09.2022 cu completarea autorului, proiectul de hotărâre pentru modificarea hotărârii Parlamentului 165 din 2021 cu privire la constituirea Comisiei Parlamentare Speciale de Monitorizare și Control Parlamentar asupra realizării politicii de reintegrare a Republicii Moldova. Rog, inițiem procedura de vot.
Stimați colegi, proiectul 350 din 12.09.2022, proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Parlamentului 165 din 2021 cu privire la constituirea Comisiei Parlamentare Speciale de Monitorizare și Control Parlamentar asupra realizării politicii de reintegrare a Republicii Moldova, susținut de 74 de deputați. Vă mulțumesc! Și ultimul proiect de pe ordine de zi de astăzi, proiectul 351 din 14.09.2022. Proiectul de hotărâre pentru modificarea hotărârii Parlamentului Republicii Moldova, numărul 86 din 2021, privind aprobarea componenței nominale a comisiilor permanente ale Parlamentului. Prezintă domnul Păpșoi. Stimați colegi, iarăși în baza deciziei fracțiunii PAS, rog să aprobăm următoarele schimbări în componența nominală a comisiilor. Domnul Gavruc Vitalie de la Mediul a Drepturilor Omului, domnul Trupca este propus pentru funcția de președinte a Comisiei Agricultură, domnul Pasat vicepreședinte, domnul Barda secretar, domnul Oleg Canațui de la Finanțe Publice la Agricultură, domnul Roman Roșca la Mediul și Dezvoltare Regională și domnul Porțevski la Control Finanțe Publice. Rog să sprijiniți demersul fracțiunii PAS. Mersi. Stimați colegi, întrebări? Întrebări nu sunt. Stimați colegi, rog să ne pregătim pentru procedura de vot. Supun votului proiectul 351 din 14.09.2022. Proiectul de hotărâre cu privire la proiectul de hotărâre privind modificarea hotărârii Parlamentului Republicii Moldova, numărul 86 din 2021, privind aprobarea componenței nominale a comisiilor permanente ale Parlamentului. Rog, inițiem procedura de vot. Stimați colegi, proiectul 351 din 14.09.2022 privind aprobarea componenței nominale a comisiilor permanente ale Parlamentului, susținut de 74 de deputați. Am consumat agenda pentru ziua de astăzi. Domnul Bolea, microfonul domnului Bolea, vă rog. Da, mulțumesc, domnul președinte. Stimați colegi, noi astăzi, fracțiunea Blocului Comuniștilor și Socialiștilor, vrem să-i dăm citire moțiunii de cenzură asupra activității Guvernului Republicii Moldova și să o înaintăm dumneavoastră pentru a, conform regulamentului, a decide mai departe. Vă mulțumesc. Da, vă rugăm la tribuna centrală. Stimați colegi, noi subsemnații deputați în Parlamentul Republicii Moldova, înaintăm astăzi moțiunea de cenzură asupra activității Guvernului. În motivare vrem să spunem următoarele. Republica Moldova este condusă în acest moment de un guvern care nu mai are legitimitate politică, deoarece îi lipsește susținerea suveranului în acest stat, susținerea poporului. Acest guvern este hotărât să sacrifice interesul general, bunăstarea cetățenilor Republicii Moldova, doar pentru a câștiga simpatiile birocrației cancelarilor europene. Acest lucru este unul inadmisibil. Republica Moldova traversează o perioadă foarte dificilă din punct de vedere economic și social. Țara se confruntă cu riscuri și amenințări pe termen scurt și mediu, peste care se suprapun amenințări pe termen lung, pentru care acest guvern nu a găsit soluții adecvate. De la investirea guvernului condus de Natalia Gavriliță acum un an de zile, Republica Moldova trăiește în permanentă criză. Trăim în criză pandemică, în criză energetică, în criză economică și în criză
socială. Mediul economic este supus unor turbulențe semnificative din cauza creșterii fără precedent a prețurilor la resursele energetice și combustibil. Inflația pentru anul 2022, conform prognozilor, va depăși 40% anual. Avem creșteri galopante la produse alimentare și servicii comunale, care au adus în pragul sărăciei masele largi ale populației. În loc să întreprindă măsuri concludente pentru atenuarea rezultatelor nefaste ale crizei, acest guvern se preocupă doar de interesele clanului politic care prin vot a instaurat acest guvern. Guvern a perzaniei naționale. La 31 de ani de la proclamarea independenței Republicii Moldova avem cel mai slab guvern care conduce țara spre prăpastie. Acțiunile guvernului Gavriliță a distrus puterea de cumpărare a cetățenilor. În loc să combată sărăcia, creșterea fulgerătoare a prețurilor și a inflației, guvernul nu a găsit altă soluție decât să majoreze ratele creditelor și să micșoreze sumele investițiilor capitale în infrastructură. Avem un deficit bugetar record pentru țara noastră. O gaură bugetară de peste 17 miliarde de lei nu va fi acoperită nici din surse externe și nici din cele interne. Pierderea controlului asupra creșterii prețurilor la energie și combustibil a generat o inflație record de peste 35% pentru 9 luni ale acestui an. Creșterea prețului la gaze naturale cu peste 600%, energie electrică cu peste 70%, a dus la explozia prețurilor la produsele alimentare de bază, care au crescut cu peste 71%, și medicamente, unde atestăm o creștere de peste 63%. Datoria publică crește în fiecare săptămână și poate apărea riscul incapacității de plată a statului. În această ordine de idei, guvernul nu a găsit alte soluții decât să se crediteze cu o rată de peste 21% de la băncile comerciale. Companiile moldovenești au fost îngenunchiate. Nefiind sprijinite prin programe concrete de stimulare pe timp de pandemie și în zilele noastre, mii de întreprinderi mici și mijlocii au falimentat. Întrebați-l pe domnul Mircea Ișanu, care este directorul ASP-ului, câte întreprinderi zilnic, lunar, se radiază din registru. Afacerile construite cu greu în ani de zile au fost distruse în câteva luni de expoziție guvernului Gavriliță. Vorbind despre agricultură, producătorii agricoli au fost loviți nu doar de secetă, dar și de incompetența ministrului agriculturii. După o moțiune simplă pe lipsa politicilor concrete în agricultură, ministrul a fost demis, dar asta nu este răspunsul adecvat la problemele majore din agricultura moldovenească. În loc să primească despăgubiri pentru secetă, agricultorii noștri au primit de la actualul guvern doar o ușă trântită în față. Primăriile și consiliile raionale au fost obligate să achite facturile exorbitante pentru încălzirea instituțiilor bugetare, să primească și să întrețină refugiații din Ucraina din contul surselor disponibile care urmau să fie cheltuite pentru investițiile capitale în aceste raioane. Guvernul Gavriliță le-a promis conducătorilor raioanelor că aceste cheltuieli vor fi acoperite de executiv, în realitate această promisiune fiind o minciună a unor politicieni irresponsabili. Deși abia a început anul de învățământ 2022-2023, guvernul Gavriliță deja a înmormântat peste 25 de instituții superioare de învățământ și de cercetare. Învățământul în Republica Moldova nu mai este prioritate pentru actuala guvernare. Lichidarea instituțiilor de învățământ a făcut ca mii de tineri să-și facă valiza și să emigreze, din păcate. La capitolul Securitatea Națională, vedem că actuala guvernare a instituit mai multe scheme de corupție și protecționism decât în perioada statului capturat. Instituțiile societății civile, și asta nu o spunem noi, dar constatarea este a instituțiilor societății civile care monitorizează activitatea guvernului Gavriliță, au atestat creșterea de peste 7 ori
a contrabandei cu țigărete la frontieră. Nivelul infracționalității a crescut constant în această perioadă de referință, perioada unui an de zile a guvernului Gavriliță. Politica guvernului în domeniul protecției sociale nu suportă nicio critică. Având promisiuni electorale că pensia minimă va fi ridicată la nivel de 2000 de lei pentru toți pensionarii din Moldova, în realitate nu toți pensionarii au beneficiat de această majorare. Au beneficiat de majorări doar pensionarii care au realizat stagiul de muncă complet. Stimați colegi, dacă acest guvern nu va fi demis, dacă nu vom construi o țară pentru toți moldovenii, vom sfârși ca un stat din care toți oamenii vor pleca. Aceasta este obiectivul pe care trebuie să-l aibă în vedere orice partid politic și orice politician care accede în funcții înalte în acest stat. Să asigure bunăstarea cetățenilor, să facă tot posibilul ca cetățenii să nu plece din această țară. Din păcate, doamna prim-ministru, care conduce Guvernul Republicii Moldova și cei din majoritatea parlamentară care o susțin, au ratat unii țări întregi că interesele partidice și de grup sunt mai presus decât interesele țării. Cumetrismul de la guvernare trebuie să înceteze. Unica posibilitate de a termina cu această guvernare a cumătrilor și virșoarilor este de a demite acest guvern incomplet. Și în final, ca urmare a celor spuse, noi deputați în Parlament care au subsemnat această moțiune de cenzură, o înaintăm astăzi și exprimăm vot de neîncredere față de Guvernul Republicii Moldova, condus de doamna prim-ministru, doamna Natalia Gavriliț. Eu vă mulțumesc. Stimați colegi, agenda ședinței de astăzi a fost epuizată. Următoarea ședință va fi pe data de 22.09 la orele 10. Cu detalii revenim. Vă mulțumesc. Vă dorim o seară bună. Ședința este închisă.